Dacă în anul 269 în Roma antică ar fi existat toată efervescența informațională pe care o avem noi astăzi, cu portaluri de știri, Facebook-uri și Twitter-uri, cu titluri pentru clickbait și stream-uri video făcute cazual în timp ce conduci căruța, principalele știri ar fi arătat cam așa. O flotă uriașă se adună în limanul râului Nistru pentru a porni spre Roma. Goții din Budești au tăiat toate pădurile de lângă orașul lor, află câți copaci trebuie pentru a construi 6.000 de corebii. Renumitul istoric Marius Maximus explică de ce nu mai este corect să numim sciți pe cei ce ne distrug orașele. Sciții nu mai există de multe secole. Totuși, câte nave sunt în flota de pe Nistru? Locuitorii litoralului grecesc consideră că sunt 6.000, purtătorul de cuvânt al gărzii pretoriene susține că sunt numai mult de 2.000. Ghicitarea pe ouă de la Efes. Imperatorul Claudius va învinge goții într-o bătălie navală și va fonda apoi o dinastie care va dura 137 de ani. Filosoful atenian Eusebius Filofilul organizează un retreat de o săptămână pe insula Tira pentru a organiza cursul de lecții, Viața fericită și calea stoicului, cum să ne învățăm să acceptăm durerea lumii și să nu ne mai temem de flota gotică. Și, desigur, tweet-ul imperatorului trimis de undeva de pe Dunărea de Sus, unde se războia cu vandalii. Am auzit, termin aici și mă ocup și de goți. Păstrați calmul. Acum, lăsând ironia la o parte, evident că aceia că goții adunau această flotă uriașă între 26.000 de nave, 325.000 oameni, conform surselor, nu putea să nu îi îngrijoreze enorm pe romani. Câțiva ani înainte de aceasta, goții cu doar 500 de nave au atacat Bizanțul, au reușit să treacă de flota romană care apăra strâmtorile și au intrat în Marea Egee, unde au prădat insulele Lemnos și Schiros și au debarcat în Acheia, prădând Atena, Corintul, Argosul și Sparta. Atacul cel a fost respins cu forțele unite ale milițiilor locale, în special ateniene, și a legiunilor romane care le-au venit în ajutor. Și cu 20 de ani înainte de aceasta, goții au prădat toată peninsula balcanică și chiar au ucis în luptă un imperator roman. Ultimele decenii, goții au devenit principala amenințare a imperiului și o flotă de mărime nemai auzită adunată la gurile Nistrului, la sigur era o veste foarte îngrijorătoare. Bine, pentru romani era mai puțin important unde anume se aduna flota aceea, dar pentru noi, în podcastul Istoria Moldovei, aceasta este important, foarte important. Dacă să ne referim anume la pământurile dintre Pruth și Nistru, Mesopotamia noastră, și ținând cont de aceea că Basarabia era doar așa o periferie foarte depărtată a puterii dacilor, noi în istorie până acum am avut o singură cultură măreață și foarte importantă, cu centrul său anume la noi. Mă refer la cultura Cucuteni Tripoli, despre care am vorbit încă în episoadele 3-5. Și acum noi avem o nouă cultură care va fi extrem de importantă în istorie și care în următorii 150 de ani își va avea centrul, nucleul său, amplasat anume pe pământurile noastre. Cultura Santa Ana de Mureș-Cernehov, goții. Și această cultură are o denumire dublă, ca și Cucuteni Tripolia. Mai povesteam în episodul 44 despre originea denumirii Santa Ana de Mureș-Cernehov.
pe care o voi numi mai departe SMC pentru a evita bălbele și a scurta episodul cu 20%. Primele descoperiri ale vestigiilor acestei culturi, primele săpături, au fost făcute independent în Ucraina, în zona Kievului, în localitatea care astăzi se numește Cernehiv, în anul 1901, și în actuala Sântana de Mureș, din județul respectiv Mureș, în anul 1903. Apropo, în Ucraina, săpăturile le-a făcut același Vichentii Hvoica, care cam tot în aceeași regiune descoperise și vestigiile culturii Tripolia. Cultura SMC, Sântana de Mureș, Cernehiv, se întindea de la Dunăre din România, prin Basarabia și Ucraina până la râul Don. Și principalul popor asociat de istorici acestei culturi sunt goții. Principalul, dar nu unicul. Deja pe parcursul mai multor episoade eu tot povestesc câte o leacă despre goți, cum ei tot se apropie de frontierele Imperiului. Eu am spus goții încă în episodul 44, iar cartea dedicată istoria lor, numită de altfel Getica, am folosit-o drept sursă încă în privința lui Burebista, iar pe autorul ei, Iordanes, cu al său Scandinavia uter al popoarelor, îl menționasem din episodul 2. Și am povestit despre migrația goților din Scandinavia pe teritoriile noastre tot în episodul 44. Dar când încerci să legi arheologia de istorie, ca de obicei se dovedește că totul nu este atât de simplu. Acum, în istoriografia română, discuțiile despre cultura SMC au avut un rol mai redus. Dar originea și apartenența etnică a cernehovenilor a fost motivul multor lupte academice, politice și rasiale, dacă pot spune așa. De la sfârșitul renascentismului, încă când oamenii au început să identifice nu doar după religie sau baronul care le controla pământurile, una din direcțiile căutărilor, să spun așa, a fost originea și identitatea popoarelor germanice. O jumătate de Europa se trăgea evident de la Roma antică și moștenea amprenta culturală a Imperiului Roman. Dar popoarele nordice tot își doreau o origine nobilă cu vechime și glorie. Și în această căutare, cartea Germania lui Tacit și Getica lui Iordanes au devenit operele de căpătâi în definirea și cristalizarea imaginii folcului, poporului german. Lucrarea lui Tacit și era de la bun început moralizatoare și avea ca scop să le arate romanilor, prin contrast cu germanii pe care autorul îi romantiza la maxim, cât de decăzut a devenit viața în imperiu. Evident că ideile acestei lucrări au găsit pământ fertil în căutările popoarelor germanice a unei idei naționale. Și goții lui Iordane se înscriau perfect în această căutare. Ei aveau o istorie glorioasă și veche, lor din mers le-a fost atribuită și gloria geților. Am mai povestit despre aceasta. Și până la urmă, peste un secol jumătate, vor fi acei care vor începe, pune în mișcare căderea Imperiului Roman de apus. Apropo, nu am mai spus despre aceasta, dar toate narațiunile despre căderea Romei, jumătății de vest a Imperiului, încep cu migrarea goților peste Dunăre, pe teritoriul Imperiului. Așa că pentru germanii de la începutul erei moderne, care căutau o idee națională care să o contrapună glorioase și antice culturii imperiale, goții erau o alegere perfectă. Și această problemă s-a acutizat doar tot mai mult și mai mult cu avansarea ideilor naționale și apoi rasiale. Conceptul folcului german, bazat foarte mult pe istorie, a servit pentru unificarea principatelor și formațiunilor feudale germane și crearea Germaniei. În perioada aceea de apariție a statelor naționale, anume istoria era principala sursă a creării ideilor și mitologiei naționale, de consolidarea oamenilor care anterior nu se considerau un tot întreg într-un singur popor.
Așa a fost în Italia, așa a fost în Germania, așa a fost în România. Și aceasta, pe lângă avantajele sale evidente, aducea și o mare problemă. Legarea aspirațiilor teritoriale de niște repere istorice, unele destul de depărtate în timp. Una e să te simți bine știind că geții lui Burebist au ajuns până în Slovacia, alta e să fii supărat că Slovacia nu intră în componența României. Dar una din trăsăturile definitorii ale statelor naționale tinere este agresivitatea naționalistă și probabil cu aceasta nu este nimic de făcut, doar de așteptat până când țara aceea își va consuma toate supărările reale și imaginare pe vecini și va începe să fie ok cu sine în frontierele sale. Însă când astfel de pretenții teritoriale vin și cu posibilitatea de a le valorifica, ne putem aștepta la probleme. Când în Germania au venit la puterea naziștii, una din îndreptățirile extinderii lor spre est, în Polonia, Belarusia și Ucraina, era și istorică. Uitați-vă, goții, care toți în Germania, au controlat cândva tot nordul Mării Negre, de la Carpații Apșeni și Dunăre până la Don. Și cum se întâmplă de obicei în așa situație, atât istoria cât și arheologia au fost puse în slujba demonstrării acestei idei. Cultura SMC trebuia să fie una germană. Și aici acest efort de deservire a unei ideologii totalitare s-a ciocnit de un efort opus de deservire a unei alte ideologii totalitare. URSS căuta pe acest teritoriu confirmarea vechimii și gloriei antice a slavilor. Noi încă nu am ajuns la ei, dar până la explozia și împrăștirea absolut impresionantă a slavilor în secolul VI, slavii nu prea au lăsat urme în istorie. URSS, deși era Uniunea Frățească și egală a 15 republici, în realitate erau doar despre slavi. Nici nu despre slavi, dar despre ruși. Aceasta se poate vedea și acum în războiul cu Ucraina. Și apropo, în cazul Republicii Sovietice Socialiste Moldovenești, care evident era o bucată străină, ca istorie și cultură luată în componența URSS, ar fi fost foarte bine să se demonstreze că aceste pământuri au fost, istoric vorbind, ale slavilor. Și vorbitorii de română sunt așa niște venetiți de modă nouă apăruți aici prin secolele 14-15. Și cultura SMC era un punct comod de a stabili începuturile slavilor, cu câteva secole înainte de atestarea lor în sursele istorice. Iar la interesele și presiunile ideologice și acele naționale s-au mai adăugat cu timpul și evenimentele din lumea reală. După al doilea război mondial în URSS sau Polonia, era pur și simplu inacceptabilă ideea că acolo cândva au locuit popoare germanice. Cultura SMC a devenit una slavă, poate cu unele elemente locale, dar nimic mai mult. Apropo, toată istoriografia despre istoria Basarabiei de pe timpurile sovietice poartă amprenta acestei concepții. Când veți vedea undeva scris că aici, istoric din timpuri străvechi, au locuit slavii, să știți de unde se trage. Și doar în perioade mai recente, când a mai scăzut intensitatea sentimentelor de după război și după căderea Uniunii Sovietice, când s-a mai împrășteat ceața ideologică, în sfârșit, cercetările și lucrările despre cultura SMC au devenit mai echilibrate și destul de repede au început să convergă spre unele puncte comune. Deci, la moment, noi nu avem confirmări univoce care aș ține migrarea goților din Scandinava în Uium, țara lor de vis din nordul Mării Negre, decât opera lui Iordanes. Aceasta este cumva o problemă pentru acei ce sunt preocupați de istoria goților până la Sântana de Mureș-Cernehiv. Dar pentru noi, preistoria lor până la venire pe pământurile noastre este cumva secundară. Au venit și au venit, nu erau primii, nu vor fi ultimii. Mult mai interesant este însă fenomenul culturii SMC în sine.
fiindcă ea, deși este asociată goților, nu era compusă doar din goți. Cultura simece a apărut în secolul II, pe o arie foarte întinsă, într-o perioadă foarte scurtă, și se pare că era compusă de reprezentanții mai multor etnii. Am mai vorbit despre această dificultate a arheologilor de a distinge din cultura materială națiunea celor ce au lăsat-o. Prima oară am vorbit despre aceasta încă în episodul 7, țineți minte? Toate triburile de stepă sunt foarte asemănătoare în modul lor de viață, condiționat de condițiile extreme de viață. Dar ele aveau diferite limbi, diferite origini și presupun se considerau complet distincte unele de altele. Sau locuitorii a două văi adânci din munți alăturați, care țin de popoare diferite, dar au același port și ustensile. Dar să nu mergem departe, oare ce ar gândi arheologii peste 1000 de ani despre noi? Cultura plasticului nebiodegradabil? Civilizația Apple și civilizația Android? Traturile culturale vestimentale made in China, Thailand sau Turcia? Deși cel mai probabil momentul exact în care trăim va fi aproape de momentul schimbării numeratorii viitoare a anilor între până la ChatGPT 5 și după ChatGPT 5. Și va fi catalogat de arheologii cibernetici ca veacurile civilizației umane târzii. O componentă etnică a culturii simece o constituie goții. O altă componentă foarte importantă o constituie carpii, geții ce locuiau în Moldova, în special între Carpați și Prut. La fel, în acest amestec s-au pierdut până la urmă rămășițele bastarnelor care mai locuiau pe pământurile noastre. Și o altă componentă importantă o constituiau sarmații, roxolanii despre care am vorbit de nenumărate ori și alanii introduși în episodul 43. Și cumva foarte repede între toți locuitorii regiunii s-a omogenizat cultura materială. Este dificil să ne dăm seama cum această omogenizare a culturii era transpusă la nivel de viață cotidiană și interacțiuni interetnice. Ei, fiecare din etniile ce locuiau în regiune, și-au păstrat identitatea, doar și-au omogenizat obiectele folosite de ei și oarecum modul de viață? Se pare că da, în linii mari. Era aceasta însoțit de o unificare politică? Se pare că nu, cel puțin cea mai mare parte a timpului, romanii continuau să distingă războaiele cu carpii de războaiele cu goții. Dar cu timpul puterea și rolul goților era în creștere. Cel mai probabil era o confederație de triburi cu schimbare în timp a rolului dominant de la carpi la goți. Își mențineau ei fiecare credințele și religiile proprii? Da, asta o știm la sigur. Problemele pe care le avem aici cu înțelegerea acestui fenomen țin și de atitudinea extrem de relaxată a istoricilor romani și greci care îi descriau pe toți locuitorii regiunii la oaltă, fără a depune un mare interes sau eforturi să distingă între diferite soiuri de barbari. Și în cea mai mare parte a timpului numeau pe toți locuitorii regiunii sciți și doar după vreun atac deosebit de îndrăzneț și reușit asupra Imperiului, ei deodată începeau să distingă carpii de goți. Dar și de specificul arheologiei. Cea mai mare parte a găselnițelor culturii simece noi le avem din necropole, din morminte. Și dacă ele ne spun tare mult despre ritualurile, obiceiurile de înhumare și o parte din cultura materială, nu ne spun direct nimic despre, de exemplu, o structură politică sau viața lor. Cum am mai spus, cam în perioada când aici au ajuns goții, în regiunea de la Carpați și gurile Dunării și până la Don, s-a omogenizat cumva cultura materială. În nord-vest, în Moldova, este mai proeminentă componenta dacică, cultura poenește vârteșcoiu asociată carpilor. Și
care este evident altceva decât cultura Poinești-Lucașeuca, despre care noi știm că sunt bastarni, probabil. În est, în stepa nord-pontică, este mai accentuată componenta sarmatică. Și în rest este predominantă componenta gotică, cu influențe masive ale culturii Welbark. Și acum să vorbim despre necropola de la Budești. Pentru ascultătorii din România, Budești este un sătuc amplasat lângă Chișinău, la jumătate de cale până la Nistru. Din Chișinău până la Nistru ar fi 14 km pe linie dreaptă, iar de la Budești 6 km. Apropo, Nistru în locul acela face un cod și locul este numit Vadul lui Vodă, ceea ce denotă importanța lui strategică ca loc de trecere a fluviului de-a lungul timpului, în Evul Mediu, dar probabil și anterior. În anul 1954, cu prilejul unor lucrări de construcție a unei stații de pompare a apei, la distanță de 1,5 km spre sud-vest de sat și la circa 120 metri spre nord de șoseaua Chișinău-Vadului Vodă, s-au descoperit 3 morminte de inhumație cu obiecte de inventar. Imediat la fața locului s-a deplasat arheologul Emanuel Rickman, care și-a condus prima fază a săpăturilor. S-a stabilit că acolo se afla o necropolă de tip simeție, înconjurată din 3 părți de o așezare. Săpăturile au continuat de-a lungul anilor 54-57, apoi au mai fost făcute săpături arheologice numite de salvare în 1973, de către Cibotărenco și Șerbăcova. Săpăturile de salvare se efectuează când, în cadrul unor lucrări de construcție sau amenajare, sunt descoperite întâmplător niște vestigii arheologice. Conform regulilor, lucrările trebuiesc întrerupte, sunt chemați arheologii care, pac, analizează repejor descoperirile, mai sapă puțin în jur, în special în direcția lucrărilor de construcții, și apoi permit, sau poate nu, continuarea lucrărilor. Apropo, foarte multe descoperiri arheologice noi le datorăm anume acestor intervenții de salvare. Și probabil și mai multe descoperiri au fost îngropate la repezeală de către lucrători la ordinul șefului șantierului. Încă sunt ca de obicei în întârziere cu orarul lucrărilor și intervenția arheologilor mai înseamnă o reținere pe termen nedefinit. Și descoperirile de aici au fost extrem de valoroase. Informația despre ele a fost publicată în câteva lucrări. Și doar recent, în 2006, ele au fost sistematizate de către Vlad Vornic într-o lucrare recenzată de Ion Ioniță. De această lucrare și mă conduc, în special povestind despre așezarea și necropola din Budești. Noi, când vorbim despre Moldova, Basarabia, România, istoria lor, nu prea vrem treabă cu goții. Au venit, au stat puțin, au plecat, nu au fost primii, nu vor fi ultimii. Însă, dacă nu ar fi început mare migrație a popoarelor, dacă hunii peste un secol jumătate nu alungau de pe aceste pământuri, noi cu voi astăzi am fi vorbit cel mai probabil o limbă germană cu câteva elemente de slavă în ele. Și poate am fi păstrat brânza de la daci. Ca să înțelegeți cât de semnificativă a fost prezența goților la noi și cât de importante au fost pământurile noastre pentru ei. E suficient să spun că necropola de la Budești este cea mai mare necropolă cunoscută a goților. Cel puțin până nu de mult așa era, nu știu care e clasamentul exact la moment. Haideți să mai repet o dată. Necropola de la Budești este cea mai mare sau printre cele mai mari necropole gotice. Doar pe teritoriul necropolei, unde au fost făcute săpături, pe o are de 2830 metri pătrați, au fost descoperite 374 morminte, ceea ce asta nu este nici jumătate din suprafața cimitirului. Ca și majoritatea covârșitoare a localităților culturii semice, aceasta era birituală. 240 morminte sunt de inhumație, 64,5% din toate mormintele.
132 morminte, 35,5, sunt de incinerație. Apropo, așa o proporție cu predominarea mormintelor de inhumație este ceva obișnuit localităților culturii SMC. Mormintele de inhumație sunt distribuite pe toată suprafața cimitirului, pe când acele de incinerare sunt grupate în centrul și vestul necropolei. Și iarăși, în alte necropole SMC, mormintele de incinerație se grupează în anumite sectoare, pe când acele de inhumație sunt răspândite fără nicio ordine pe tot teritoriul lor. Unele morminte s-au suprapus sau întretăiat, ceea ce indică utilizarea îndelungată a cimitirului. În cadrul ritualului de incinerare se disting două tipuri de morminte, cele cu incinerare în urnă și morminte în care resturile de la incinerare au fost depuse direct în groapă. La 79 morminte resturile erau în urne, la 31 direct în groapă. Încă la 21 de morminte nu s-a putut stabili tipul. Urnele erau amplasate vertical, cu gura în sus. Unele erau înclinate, dar ele se puteau înclina când era stupat mormântul. Între cazul, urnele erau amplasate cu gura în jos și nici nu vreau să presupun ce făcuseră cei îngropați acolo. În mormintele de incinerație, fără urne, în majoritatea oasele erau așezate pe fundul gropii, grupat. În câteva 5 la număr, oasele au fost împrăștiate pe toată suprafața gropii. Apropo, această ultimă categorie cu osemintele incinerate împrăștiate sunt și de o altă adâncime mai mare decât alte morminte de incinerație. Mormintele de inhumație tot pot fi clasificate în câteva categorii după orientarea acestora. 55% din ele aveau orientarea cu capul spre nord și picioarele spre sud, 20% vest-est și tot 20% cu orientarea nord-vest, sud-est. Plus încă câteva cu alte orientări. Orientările pe direcția generală nord-sud sau vest-est sunt ceva obișnuit în cultura SMC, în schimb cele cu orientări inverse, sud-nord sau est-vest, sunt foarte rare și au poate conotații etnice. La Budeș, mormintele orientate nord-sud sunt răspândite pe toată suprafața cimitirului, cele orientate vest-est doar în marginea de sud-est și în centrul cimitirului. În mormintele orientate vest-est, practic lipsește orice inventar și acest fenomen poate fi observat în toate necropolele tip SMC. Aceste tipuri de morminte au apărut în faza târzie a culturii SMC și se datorează probabil răspândirii creștinismului în rândul purtătorilor culturii. Aceste morminte erau de obicei de lățime mai mică, de mărimea scheletului din ele. Doar câteva morminte cu orientare vest-est erau mari și le-au fost răscolite încă în vechime. În jurul la 30 de morminte sepulculare aveau praguri de pământ. Rickman a presupus că pragurile serveau pentru susținerea unui acoperământ din scânduri și nuiele, construite deasupra defuncților în scopul protejărilor și inventarului mortuar. Aceste tipuri de morminte trebuie puse în legătură cu componenta sarmatică a culturii SMC, în stepa nord-pontică, aceasta fiind forma predominantă de inhumare. Apropo, 59% din morminte au fost deranjate în vechime, poate de către profanatori, poate în cadrul unui ritual. În unele cazuri, scheletele au fost răvășite total, fiind reinhumate doar craniile. În cazul scheletelor deranjate parțial, cel mai des a fost afectată zona toracelui. În cazul mormintelor distruse în întregime, oasele au fost reinhumate doar parțial. Și mormintele de inhumație deranjate din antichitate s-au semnalat în mare majoritate a necropolilor SMC în proporții diferite. Cum am mai spus, opiniile istoricilor diferă. Unii consideră că aceasta este profanare făcută de niște tomb raideri, jăfuitori de morminte antici. Alții cred că este un ritual care presupunea dezgroparea și reînhumarea morților după o anumită perioadă de timp și după anumite reguli.
Acum, această multitudine de tradiții de inhumare denotă o mare diversitate religioasă, la sigur, probabil și etnică. Sunt curios ce ar găsi arheologii viitorului dacă ar ajunge să cerceteze cimitirul Sfântul Lazar din Chișinău. Pentru ascultătorii din România, menționez că e cel mai mare cimitir din Europa, dacă ar fi asta motiv de mândrie. Aici sunt înmormântați moldoveni, ucraineni, ruși, evrei, bulgari și găgăuzi. Și evident, inventarul probabil se deosebește, deși nu sunt sigur că în cultura urbană contemporană tradițiile mai sunt atât de accentuate. Și cumva această amestecare de rituri în cadrul culturii SMC, anume aceasta și mi-amintește o conviețuire multietnică și multiculturală, dar și probabil existența unei autorități în localitate, fie că era un primar, jude sau căpetenie, fie că era un consiliu al înțelepților sau adunare generală, care a decis, iată, cimitirul va fi aici, toți vor fi înmormântați aici. Și deși acei de incinerație erau înmormântați în zone compacte, iar cei de inhumați erau înmormântați cam pe toată suprafața necropolei, nu și-au făcut cimitire diferite, dar au fost înmormântați într-un loc. Și chiar și la 3 venetici care urmau să fie înmormântați în mormânt cu orientare est-vest, li s-a găsit loc alături în partea sudică a cimitirului. Din ritualurile distinse de istorici ar fi punerea în mormânt a unor obiecte necesare probabil în viața de după viață și niște rezerve de mâncare și băutură. Plus, spunându-i ce trebuie în mormânt, el nu mai avea motive să revină. Impresia mea personală e că purtătorii culturii SMC erau cumva în mod deosebit preocupați de această posibilitate a revenirii defunctului. Și presupun că răvășirea mormintelor și deranjarea scheletelor în zona toracelor are ceva cu aceasta. Îmi pot imagina niște slujitori religioși înarmați cu, sărușe de lemn, de exemplu în funcția căruia întra să se asigure peste un timp după moarte că cine a plecat pe bune. Dacă e să vorbim despre așezarea în sine, ea avea circa 35 hectare, dintre care a fost săpat mai puțin de 1%. Au fost descoperite în total 11 locuințe, dintre care 10 de suprafață și una semibordei. În general, pe arealul culturii SMC, locuințele de suprafață erau dreptunghiulare, acele adâncite, ovale sau neregulate. Laturile late și probabil ieșirile erau orientate spre sud. Locuințele mici și medii aveau între 20 și 45 metri pătrați, acele mari între 66 și 144 metri pătrați. Locuințele mari erau împărțite, se pare, în 2 încăperi, una de locuit și una pentru păstrarea proviziilor, probabil. Locuințele aveau instalații de foc, cuptoare sau vietre. Tehnica de construcție nu era tare deosebită de aceea de azi a caselor de lut. Pe un schelet de pari, grinzi și nuiele se aplicau lipituri groase de lut cu păioase. Semibordeiul, se presupune, era o construcție auxiliară. Locuințele cercetate, vă amintesc din așezare, s-au cercetat mai puțin de 1% din suprafața ei. Erau așezate în 2 sau mai multe șiruri, probabil de o parte și alta unor ulițe, amplasare obișnuită în localitățile SMC. Între locuințe erau amplasate anexe, gropi de provizii și vietre, pe care noi probabil le-am numit bucătării de vară. A fost descoperit un cuptor de ars ceramică și 2 cuptoare pentru redus minereul de fier, pe care, apropo, idei nu am de unde luau ei lângă Budești. Toate locuințele de suprafață cercetate parte semne evidente ale incendierii. Una din versiuni era că aceasta s-ar fi făcut în procesul de construcție pentru a face pereții mai rezistenți. Însă această versiune este infirmată de descoperirile din alte așezări ale culturii SMC. Probabil incendierea caselor ar avea ceva legătură cu venirea la noi a hunilor și fuga disperată a goților pe teritoriul Imperiului Roman.
Rickman încadrase cronologia așezării și necropoli între secolele II și ultimul sfert al secolului IV, până la invazia hunilor. Vlad Dvornic a mișcat ambele date în sus, de la finele secolului III până la începutul secolului V. Ritualurile funerare au evoluat în timp de la predominantă incinerație la inhumație, cu trecerea în perioada finală la inhumație în gropi orientate vest-est, despre care am spus că erau asociate creștinilor. Cred că ce v-am povestit este suficient pentru a vă face o impresie generală despre așezare și necropolă de la Budești, dar vă încurajez să citiți și să studiați mai mult despre cultura Sfânta Ana de Mureș-Cernehov. Este o cultură fascinantă, plină de misterii și importantă pentru pământurile noastre. Și un început bun ar fi cartea domnului Vornic, 471 pagini de arheologie hardcore, lucrul cel meticulos de detectiv în ale arheologiei. Sau, de exemplu, o așezare excepțională descoperită la Sobari, aflată nu departe de Nistru, lângă Soroca, tot în Republica Moldova. Aici, în locul numit în sat Cetățuie, încă în 1950 au fost descoperite urmele unei așezări ce țineau de cultura asemece. Aici au fost efectuate săpături de Feodorov, Rickman, pe care noi deja îl cunoaștem, Niculiță, Matveev, despre care am vorbit când povesteam despre valurile de pământ de la noi, și Popa. Săpăturile au cuprins o suprafață de 1200 metri pătrați și descoperirile sunt de dreptul unice. Aici exista o fortificație cu 3 ziduri de piatră, probabil nefinalizată. 7 locuințe de suprafață erau caracteristice culturii semece, obișnuite case din lut, acelea mari cu 2 încăperi și câteva vietre. Cuptorul de olărie era amplasat nu la o margine așezării, ci ca în alte așezări, ci în zona locuită. Dar, pe lângă fortificația, ceea ce face așezarea de la Sobari unică, este încă o clădire. Ea era construită din piatră, acoperită cu țigle ceramice. Pe tot perimetrul clădirii erau coloane de lemn pe fundament de piatră. Și, atenție, geamuri de sticlă. Toate acestea într-un inconfundabil stil roman. O clădire similară mai era cunoscută în Camarivă, în regiunea Lvov din Ucraina, tot în zona prutonistriană, doar că acolo ea nu avea peristil, galerecie cu colonadă. Clădirea din Sobari de inspirație romană, cel mai probabil a fost construită de meșteri romani. Cum au ajuns ei acolo la 300 km de cea mai apropiată frontieră a Imperiului este una dintre taine. Alta ar fi cine a fost beneficiarul construcției. Clădirea este datată cu a doua jumătate a secolului III, perioada în care noi tocmai intrăm în podcastul nostru, perioadă foarte tulbure pentru Imperiu și pentru pământurile noastre. Posibil, chiar după retragerea romană din Dacia. Îmi pot imagina acest loc drept reședința unui senior militar got, care poate a petrecut o parte de viață înrolat în legiunile romane, înainte de a reveni acasă cu solda, experiența și cunoștințele sale și a deveni proeminent aici. Poate a prins gustul vieții în stil roman când a fost în Imperiu, sau poate pur și simplu avea mulți bani și a spus: găsiți cei mai buni și mai scumpi meșteri și aduceți aici, spuneți-le să construiască cea mai bună și mai scumpă casă. Cei mai buni meșteri însemnând meșteri romani, cea mai scumpă casă, o căsuță în stil roman. Și, desigur, localitatea a fost devastată și incendiată odată cu venirea hunilor cu un secol mai târziu. Zic că este suficient cu descoperirile arheologice până când. Vă încurajez să căutați mai multă literatură la temă dacă v-am trezit interesul. Cum am mai spus, cultura Sfânta Ana de Mureș-Cernehov foarte importantă pentru locurile noastre. Și nu doar Basarabia, odată cu plecarea romanilor din Dacia, dar chiar și mai devreme în realitate, cultura s-a extins și după Carpați, în Transilvania și în Câmpia Română. Vom mai vorbi despre prezența goților pe teritoriile noastre.
Acum rămâne o problemă deschisă și intens discutată. Cum această cultură SMC a apărut așa repede și pe un teritoriu atât de mare? Care a fost geneza acestei sinteze culturale între getodaci, goți, ce mai rămăsese din bastani și sărmați? În ce proporție și sub ce formă aceste popoare au participat la ea, ce a facilitat apariția și extinderea ei? O explicație ar fi anume venirea goților pe aceste pământuri a fost cauza apariției și ei sunt elementul principal din ea. O altă explicație alternativă ar fi o evoluție și o sinteză treptată în care rolul principal îl aveau la început carpii, elementul getodacic al acestei culturi, și cu timpul, prin difuzia culturii și datorită dinamicii demografice și migraționale, rolul principal a ajuns să-l aibă goții. Sau o altă explicație vehiculată ar fi politica de frontieră promovată de Imperiul Roman, dar și vecinătatea lui. Mai spuneam anterior, prezența unui vecin atât de puternic și bogat ca Imperiul totdeauna ducea la coagularea triburilor din vecinătate în confederații și structuri statale sau prestatale, mai mari și puternice. Și pentru autoapărare și pentru raiduri coordonate asupra Imperiului și pentru a putea îndeplini obligațiile din tratatele cu romanii. Când promiți romanilor că triburile germane de la est de Rin, de exemplu, nu vor mai ataca teritoriul Imperiului, ar fi bine să controlezi ce fac triburile germane la est de Rin. Și apropo, acest fenomen îl putem vedea de-a lungul la toate limesurile romane. Dacă Tacit ne povestea despre o multitudine de triburi germane, cu timpul ele se adună în federații și uniuni de triburi, despre care noi vom auzi, apropo, mult și des în viitor, dar apariția lor are loc anume în perioada despre care povestesc. Alamanii, francii, saxonii, turingienii. Și politica de vecinătate a romanilor totuși avea rolul său aici. Ei acordau titlul de prieteni, feuderate, unor triburi pe care le ajutau cu bani și militari și cu care făceau comerț. Unor triburi ei le plăteau, în realitate ca să nu atace frontierele romane, dar motivul oficial era ca să le păzească. Aceasta, desigur, creștea puterea și influența triburilor respective și accelera coagularea federațiilor în jurul lor, fie pe căi militare, economice sau politice, cel mai des printr-un amestec dintre acestea. Și probabil aceasta putea funcționa la fel și la gurile Dunării. Carpii și sărmații creau probleme în Dacia și Moesia Inferioară. Și romanii puteau să încheie un tratat cu nou-veniții goți, ca aceea să mențină pacea la frontieră, ceea ce le-ar fi crescut evident puterea militară și influența în regiune. Poate că pe timpul lui Severus Septimius, poate a lui Caracalla, poate a lui Alexandru Sever, mai ales că acesta era în stilul său să cumpere pacea la frontiere. Știm cu certitudine că imperatorul Filip Arabul a anulat plățile confirmate anterior de imperatorul Maximinus Dracul pentru triburile de la nord de Dunăre, ceea ce a declanșat peste câțiva ani atacul goților asupra Imperiului. Dar nu știm cât timp înainte de aceasta au avut loc plățile, doar 20 de ani de la Maximinus încoace sau și mai mult. Deși chiar și 20 de ani de plăți regulate și semnificative este mai mult decât suficient pentru a închega o confederație sănătoasă cu o armată care ar domina regiunea. În fine, apariția și extinderea culturii SMC poate fi explicată de oricare dintre aceste procese sau de un mix dintre ele sau de niște cauze despre care noi nici nu știm încă. Oricum ar fi, în prima jumătate a secolului III, de la Carpați și Dunăre și până la Don, s-a întins cultura Sântana de Mureș-Cernehov și elementul comun din aceste teritorii erau goții. Din ce știm noi, din ce știau romanii, goții se împărțeau în două grupuri mari, tervingii și greutungii. Se presupune că numele primelor provine de la copac, pădure, fiind un fel de goți de pădure,
Numele cel de-al doilea provine, se pare, de la pământ. Linia de demarcație între aceste două categorii de goți era râul Nistru. La vest de Nistru, pe pământurile noastre, locuiau tervingii, goții de pădure. La est, în stepele nord-pontice, greutungii, goții de pământ. Nu știu în ce măsură aceste etimologii și explicația numelor lor sunt corecte, dar au cumva o logică și dacă ne ajută să ținem mai bine minte distincția, de ce nu. Ulterior, peste 2 secole, deja se vor folosi termenii vizigoți și ostrogoți. Ele cumva implicit sunt echivalate cu tervingii și greutungii respectiv, deși sursele antice au folosit totdeauna aceste perechi de denumiri separat și nu le-au amestecat sau utilizat în același context. Apropo, vizigoții și ostrogoții sunt exonime date lor de către locuitorii Imperiului, așa că este cumva natural această denumire paralelă despre care nu știm în ce măsură și cât de repede a fost acceptată de către goți. Pe lângă aceste două federații, probabil mai cunoaștem despre niște triburi individuale, cum ar fi herulii, despre care nu prea știm cine erau, un popor germanic distinct de goți, desigur dacă se distingeau între ei ca popoare și nu doar ca triburi, sau un trib gotic care intra sau nu intra în grupul general al greutungilor. Sau poate erau doar o denumire a frăției de arme a războinicilor goți, există și așa versiune. Am mai spus, romanii nu erau etnologi foarte buni. Mai târziu, vizigoții nu vor avea regi, având doar conducători militari și putem presupune că aceasta se menținea încă de la tervingi. Ostrogoții, în schimb, aveau regi. La fel, probabil, tradiția a fost menținută de când se numeau încă de modă veche greutungi. Și revenind la importanța lor pentru pământurile și istoria noastră, nu degeaba uriașa flota a goților pregătită pentru invazia maritimă pe pământurile Imperiului Roman se aduna în anul 269 nume la gurile Nistrului. Evident, nu toată flota era de aici. În invazia maritimă precedentă, de exemplu, anume herulii nord-pontici au fost principalii furnizori de transport, de nave. O parte mare a navelor și acum veneau probabil din Marea Azov, din Crimea, de la gurile Niprului și a Bugului de Sud. Iar în limanul Nistrului aștepta probabil ultimul grup de nave, în care erau îmbarcați goții tervini și dacii carpi. Și atât de aici era lansată invazia maritimă, dublată și de raidurile terestre, în care anume tervingii, goții noștri, și carpii aveau rolul principal. Bună ziua, dragi prieteni, și bine ați revenit la podcastul Istoria Moldovei. Eu mă numesc Nathan Garștea și vă prezint episodul 47, Goții. În episodul precedent ne-am oprit la asasinarea lui Alexandru Sever, ultimul principe roman adevărat, și proclamarea de către legiuni drept imperator al lui Maximinus Tracul, primul imperator barbar al Romei. Maximinus era o persoană neobișnuită și memorabilă și fascinantă, și asta nu numai decât în sensul bun al cuvântului. El s-a născut în jurul anului 173 în Tracia sau Moesia, dintr-o familie țărănească. Istoria Augusta ne zice că tatăl său era got, iar mama sarmată din neamul alanilor. Însă în perioada când istoria Augusta probabil a fost scrisă pe la sfârșitul secolului IV, era natural să numească barbarii din regiunea aceea goți și deja erau cunoscuți bine alanii. Însă istoricii care studiază goții, cultura Santana de Mureș-Cernehov, au probleme cu această afirmație. Dacă de presupus că tatăl lui Maximinus era got, aceasta însemna că în anii 170 goții erau deja prezenți pe teritoriul Imperiului Roman, drept migranți sau refugiați.
Însă descoperirile arheologice referitoare la cultura semicene arată venirea lor în contact cu frontiera Imperiului Roman cu 2-3 decenii mai târziu. Și încercarea catalogării lui Maximinus drept got distorsionează puțin scara temporală. Este posibil, dar puțin probabil. Oricum, mult mai plauzibilă și plăcută nouă este versiunea lui Ammianus Marcellinus, care ne spune că tatăl lui Maximinus era din neamul carpilor de origine dacică. Ceea ce sună mai realist, ținând cont de prezența continuă a carpilor la frontiera Imperiului, în Moldova, la est de Carpați. Astfel, putem afirma cu o probabilitate foarte mare că primul imperator roman barbar putea să fi fost de-al nostru, dacă pot spune așa. Dar când o să auziți mai multe despre el și domnia lui, nu știu dacă vă veți mândri foarte mult cu aceasta. Iar propriu-zis apelativul Tracul a fost adăugat numelui său mult mai târziu. Prima dată el este menționat așa în epitomele cezarelor atribuite istoricului Aurelius Victor, pe la finele secolului IV. Epitetul a fost adăugat pentru a-l deosebi pe acest Maximinus de un Maximinus de mai târziu, Maximinus Daia, supranumit și Dacul. Vreau să spun pentru a-l deosebi pe Maximinus al nostru de al doilea. Dar ei cumva sunt ambii ai noștri. Maximinus era excepțional în mai multe privințe, prin postura și forța sa fizică, prin rezistența sa, prin talentul său militar, prin caracterul său violent, ranchiulos și răzbunător, prin complexele sale de barbar de origine joasă ajuns la vârful scării sociale imperiale. Până a ajunge în armată, Maximinus a fost păstor și se zice tâlhar de drumul mare. El a fost remarcat de către Septimius Severus, încă când imperatorul era în una din campaniile sale în est, cel mai probabil chiar prima contra lui Niger. Generalii săi luptau în Asia, el venise cu mai multe legiuni în Tracia, aici era asediat Bizanțul, care trecuse de partea lui Niger, și asediul a fost îndelungat și dur. Și așa cum asediile nu sunt cele mai vesele activități nici pentru asediatori, Septimius mai organiza din când în când diverse distracții. Cu ocazia zilei fiului său Geta, Severus a decis să organizeze o serbare, care includea și lupte. Premiul mare propus pentru câștigător a atras și un localnic uriaș, care a cerut să fie inclus în competiție. Postura sa gigantică arăta că el ar putea fi un luptător de temut, iar romanii nu puteau admite că niște legionari cetățeni să fie învinși public de un barbar. De aceea i s-a propus să lupte cu doritori din detașamentele auxiliare, nie-romani. Maximinus a învins pe rând toți 16 luptători care au vrut să-l înfrunte, poate fiindcă ei luptau în stil greco-roman, iar carpul nostru se lua la trântă, care e și mai sfântă, după cum noi știm. Pentru victorie lui s-a oferit premiul anunțat și i s-a permis să se înscrie în legiune. A doua zi el putea fi văzut cum dansează de bucurie că a fost luat în armată, dansurile sale naționale în rândul noilor recrutați în legiune. Când a observat că a fost remarcat de către Severus, Maximinus a început să fugă lângă carul acestuia, ținându-se mult timp alături, fără semne de oboseală. Septimius, impresionat, îl întreba dacă după aceasta el va mai fi în stare să lupte și Maximinus a răspuns că cu mare plăcere. De data aceasta, fără public, el a fost pus în fața legionarilor chiar și a mai învins 7 cei mai buni luptători din armata lui Severus. Drept răsplată, el a primit un colier de aur de la imperator, ceea ce era o onoare deosebită, și a fost transferat în garda călare care îl însoțea totdeauna pe Septimius. Maximinus chiar era un luptător excepțional. El era cu mult mai masiv decât acei din jurul său, sursele zicând că era mai înalt de 2 metri. Se presupune că aceste caracteristici ale sale se datorează acromegaliei,
stare cauzată de aceea că organismul continuă să genereze hormonul creșterii și după vârstă, când la alții creșterea s-a oprit. Apropo, și în zilele noastre, multe persoane afectate de acromegalie devin luptători și boxeri. Un exemplu mai recent fiind, de exemplu, Valuev. Și probabil istoriile despre Maximinus sunt exagerări, dar cred că sunt relevante. Că putea mânca 16 kg de carne dintr-o dată, bea o amforă întreagă de vin și apoi, ceea ce pare natural după așa ceva, să transpire litri întregi de sudoare. Inițial, el a trecut un curs de instruire militară, apoi Maximinus a servit în garda imperială personală și a devenit foarte repede renumit. Era și natural la dimensiunile și postura sa și probabil prezența lui dădea negocierilor purtate de Septimius o gravitate deosebită. Și în această perioadă a aflării sale în Roma, la el s-a dezvoltat acea ură și despreț față de clasa senatorială, care se datorea, în primul rând, atitudinii aristocrației romane față de ostași, în special față de ostașii barbari din forțele auxiliare, în special față de el. Istoria Augustă ne spune că chiar și sclavii aristocraților, care pe scară socială erau mai jos ca el, îl tratau cu dispreț și îl țineau după pragul casei stăpânilor lor când el venea cu vreo misiune la aceea. Cassius Dio, când spunea despre trupele pe care Severus le-a dus în Roma de pe Dunăre, le descria în felul următor: o mulțime de soldați pestriți, cei mai sălbatici în aparență, cu cea mai înspăimântătoare limbă și cei mai plictisitori în conversație. Mie îmi pare că Cassius se referea la un soldat anume din trupele cele venite de pe Dunăre. Și, desigur, după regulile genului, cândva clasei senatoriale romane o să-i pară rău de această atitudine a sa față de Maximinus. Oricum ar fi, în perioada slujbei sale în gardă pretoriană, el a devenit faimos în rândul ostașilor, respectat de către comandanți și admirat de către camarazii săi. Cariera sa ulterioară poate fi mai degrabă ghicită, adunată ca un puzzle din diverse surse, descoperiri arheologice și presupuneri. Cam în 3 ani de serviciu, el trebuia să devină decurion, conducătorul unui detașament de cavaleriști, care la răbani apropo se numea turma. În cimitirul cavaleriștilor a fost găsită o placă funerară a cuiva care a decedat în perioada aceea și a fost sub conducerea unui oarecare Maximinus, care era cel mai probabil Maximinus al nostru. Sau, de exemplu, complotul lui Plautianus, prefectul gărzii urbane, contra familiei Severilor, dacă îl mai țineți minte. Și, desigur, istoricii discută dacă în rândul gardienilor fideli familiei care au participat la reținerea și asasinarea lui Plautianus putea să nu fie și Maximinus, uriașul fidel al lui Septimius Severus. Cel mai probabil, ulterior, el a trecut din garda pretoriană în legiuni, în grad de centurion și având deja cetățenie romană. Cel mai probabil în legiunile dunărene, din Moesia superioară sau inferioară. Împreună cu legiunile a participat probabil în campania lui Severus din Britania. Ulterior, după venirea la puterea lui Caracalla, Maximinus a deținut diverse funcții și a primit multiple onoruri militare. În timpul campaniei în Dacia, despre care menționasem în episodul precedent, Maximinus urma să participe acolo în cadrul legiunilor sale dunărene. Cel mai probabil tot aici el și-a primit titlul de Primus Pilus, prima suliță. Acesta e titlul maxim pe care îl poate avea un centurion, el conducând prima și cea mai mare cohortă din legiune. În acest rol, el a participat în campania din Asia contra parților. După asasinarea lui Caracalla, pe care o saluta cam tot imperiul, Maximinus a avut o reacție opusă. Ne-ți minte motoul lui Caracalla, acela cu îmbogățiți legionarii și să nu vă pese mai mult de nimeni altcineva?
Evident că legionarii îi țineau la Caracalla, plus pentru Maximinus, care fusese elevat de Septimius Severus. Încetarea dinastiei acestuia, pe care el o slujise cu loialitate tot acest timp, avea și o tentă personală. Cel puțin atunci. El a revenit pe pământurile natale și a început să se ocupe de comerț transfrontalier cu carpi și sărmații și probabil deja goții de prin Moldova. Oricum, după reinstaurarea dinastiei Severilor, el a solicitat o audiență de la Elagabalus în vederea revenirii sale în slujba militară. Și întâlnirea cu tânărul imperator l-a lăsat foarte dezgustat și dezamăgit din cauza manierilor și a imaturității acestuia. Elagabalus îl întreba cum numărul de femei cu care el s-a culcat se corelează numeric cu numărul de bărbați pe care el i-a biruit în ringul de luptă. Apropo, Maximinus era deja căsătorit și, din câte se pare, era un soț bun și devotat. El a decis să revină acasă, dar consilierii imperatorului l-au convins pe acela să-l readucă în serviciul militar. Maximinus era renumit în armată, considerat, citez, cel mai curajos om al timpului, și venirea lui în slujbă pe timpul lui Elagabalus ar fi ajutat să mai mențină în rândul legionarilor imaginea acestuia, care se deteriora foarte repede. Unele surse menționează și atribuirea rangului de ecvestru lui Maximinus în această perioadă, probabil tot pentru a-i îndulci slujba sub imperatorul disprețuit de el. Pe parcursul domniei lui Elagabalus, Maximinus a încercat la maxim să se distanțeze de acesta, de mai multe ori spunând că e bolnav în timpul evenimentelor cu participarea imperatorului. Oricum, cariera sa militară avansa, el a fost un timp conducătorul unui detașament auxiliar, prefectul Salaia, apoi a devenit tribun militar. Aceasta a însemnat trecerea lui în rândul ofițerilor superiori ai legiunilor. O primă funcție importantă a sa a fost de guvernator militar în Mauritania. Iar după moartea lui Elagabalus, el deja se putea asocia deschis și fără rețineri cu autoritățile. Și aceasta era important pentru regim, fiindcă poziția lui Maximinus era o referință pentru legiuni și aceea că el și-a exprimat suportul pentru Alexandru Sever i-a dus un grad sporit de legitimitate acestuia. Maximinus a fost numit conducător al legiunii a patra Flavia Felix din Moesia Superioară. Legiunea a fost reasamblată de la zero și, cu ocazia numirii sale, Alexandru Sever îi ceruse să facă din proaspeții recruți cât mai mulți maximini. Ceea ce Maximinus a început să facă. El era sever și solicitant, dar era tipul de lider care conducea prin exemplu propriu și făcea el primul la ceea ce solicita oamenilor săi să facă. El nu stătea în spate să dea ordine, ci era primul în rânduri, arătându-le recruților cum să fie soldați. Și evident, elevii săi și foștii săi elevi transferați în alte legiuni îl cunoșteau, îl respectau, erau fideli și l-ar fi urmat oriunde. Când în anul 231 persanii sub conducerea lui Ardașir au invadat teritoriile Imperiului, mai multe legiuni de pe Dunăre au fost transferate în Asia pentru a pregăti răzbunarea romanilor. Maximinus a fost în rândul ofițerilor superiori din acel război și, din cuvintele sale, el a fost comandantul legiunilor pe malul râului, la frontieră. Cel mai probabil el a fost comandant al renumitului oraș Dura Europos. Acest oraș antic este, pentru arheologi, cam la fel de important și valoros ca și Pompeia antică. Era. Pompeia a fost acoperită de cenușa Vezuviului și s-a păstrat într-o stare în care nu mai avem alte artefacte din perioada aceea. Și în Dura Europos acest rol de conservant l-a jucat nisipul. Orașul a fost creat în anii 300 înaintea noastre de către seleucizi pe malul Eufratului și a fost un important nod comercial și militar. A fost cucerit de parți în timpul campaniilor lui Traian în est, a trecut sub controlul romanilor
iar în anul 257 orașul va fi cucerit de persani, populația lui va fi deportată, iar el va fi înghițit de nisip. Orașul a fost redescoperit la începutul secolului 20, este unul din cele mai bine cercetate orașe antice. Însă, după ce atâtea secole a supraviețuit intact sub nisip, în anii 2011-2014, ISIS a distrus intenționat practic tot ce rămăsese din oraș. Azi, descoperirile excepționale făcute acolo pot fi văzute doar în muzee, în descrierea lucrărilor arheologice și în colecțiile de poze. Și vă recomand să căutați mai multe informații despre acest oraș, despre multiplele lui straturi culturale, despre împletirea culturilor și religiilor din el, despre comunele timpurii de creștini. Toate aceste fragmente din viața cotidiană dintr-o garnizoană de frontieră a Imperiului. Cea mai mare și importantă clădire a orașului era palatul conducătorului militar al garnizoanei locale. Într-o inscripție din clădire, conducătorul era numit Dux Ripaie, pe care noi vom traduce nu drept ducele râpii, ci comandantul coastei fluviale. Păi iată, cel mai probabil Maximinus a condus anume această garnizoană militară, iar ulterior a participat la invazia teritoriului persan în cadrul coloaniei centrale din acele trei în care au avansat romanii, din care făcea parte și imperatorul. Și în cadrul campaniei, Maximinus a putut să vadă personal stilul militar și diplomatic al lui Alexandru. Și când armatele ce păzeau frontierele de pe Rin și Dunăre au plecat în Asia, s-a petrecut exact același lucru care s-a petrecut data trecută, când un imperator roman, doi imperatori romani, au transferat grosul armatelor în Asia. Mă refer la războiul cu parții dus de Marc Aurelius și Lucius Verus, de care s-au folosit triburile quazilor, costobocilor și marcomanilor. Și de această dată mai multe triburi au invadat teritoriile Imperiului. Din păcate, nu cunoaștem detaliile despre cine anume și unde a trecut frontierele, doar putem extrapola aceasta din reacția romanilor. Războaiele ulterioare de răzbunare au fost duse contra triburilor germane în adâncul teritoriilor lor, cu carpii, cu naționale imperatorilor, cu dacii liberi de la vest de provincia Dacia și ezigii dintre Tisa și Dunăre. Pentru a pregăti urgent campania în Europa, Alexandru Sever dădu putere extraordinară la doi dintre generalii săi de încredere. Unul a devenit administrator al provinciilor de pe Rin, fiind însărcinat cu pregătirea logisticii campaniei viitoare. Al doilea, Maximinus, a fost însărcinat cu reorganizarea și pregătirea armatei pentru campania în vest. Istoria Augustă ne spune simplu că Maximinus a fost făcut comandantul întregii armate și că toți, peste tot, au fost mulțumiți de această știre, tribuni, generali și ostași. Am povestit despre campania contra germanilor, dacă ea poate fi numită așa, în episodul precedent. Uriașa armata romană a venit la frontieră, a ernat acolo, iar în primăvară, când toți așteptau la campania victorioasă de răzbunare, în locul ei au început negocieri de pace. Nerăbdarea legionarilor de a începe campania avea două motive. În primul rând, de ceva timp deja, legionarilor li se permitea să-și facă familii chiar în timpul slujbei. Și legiunile de pe Dunăre și Rin, care în anii precedenți au fost luate în campania fără succes din Est, la revenire și-au găsit așezările și casele prădate de barbari și doreau răzbunare. Și a doua, aplicabilă deja tuturor legiunilor în condițiile în care Alexandru Sever refuza să le mărească soldele, era posibilitatea de a mai prăda teritoriile de după frontieră, de a mai câștiga ceva din aceasta. Iar decizia lui Alexandru de a evita o invazie a teritoriilor germane și a plăti căpetenilor de triburi pentru promisiunea păcii, la fel, se pare că are mai mult argumentare decât doar nedorința imperatorului de a se expune riscurilor unei campanii militare.
Reișind din expediția de mai târziu al lui Maximinus, triburile care au atacat imperiul nu erau triburi de frontieră, ci unele destul de depărtate. Astfel, campania militară urma să fie una de durată, complexă și periculoasă. Și, mai important, plățile enorme făcute de Alexandru capetenilor de triburi erau oricum mai mici decât costul a încă unui an, doi de campanii, de menținere a legiunilor mobilizate, de plata salariilor și de asigurarea logisticii. În una din dimineți, când Maximinus și-a aranjat în careu legionarii ca să le țină o cuvântare, ei brusc au început să-l aclame și să-i solicite să devină imperatorul lor. Nu știu dacă am mai menționat aceasta, dar una din tradițiile romane era că persoana cui se oferea puterea să se împotrivească o leacă demonstrativ. Cumva aceasta urma să demonstreze că persoana e în funcție aceea nu din dorința sa de putere, dar numai și numai la instanța celor din jur. Și evident, aceasta fiind o tradiție general acceptată, nimeni nu mai lua pe bune acel refuz de la putere. Poate de aceasta senatorii așa de mult se îngrijorară când în episodul 27 Marc Antoniu îi oferi lui Iulius Cezar o coroană de împărat și acela o aruncă într-un gest dezgustat. Noi nu prea știm nimic despre ce a fost în spatele acelui incident, că a fost el sau nu regizat și cine și ce a vrut să spună prin el. Dar în schimb putem foarte bine să ne dăm seama cum el a fost văzut de public. Lui Cezar îi se oferă funcția de împărat, el o refuză demonstrativ în fața publicului și aceasta poate însemna un singur lucru. În curând el va deveni împărat. Păi iată, Maximinus a refuzat să accepte să devină imperator, legionarii au continuat să insiste și până la urmă, numai și numai sub presiunea ostașilor, el a fost nevoit să accepte funcția. A fost anunțată dublarea soldei legionarilor și un bonus inițial generos a celor prezenți. Și rebeliunea astfel a început. Și după cum am povestit în episodul precedent, tabăra legiunii lui Maximinus era doar la câțiva kilometri de orașul în care era imperatorul. El nu a trebuit să plece ca Septimius Sever în Asia ca să lupte pentru tron. În câteva ore, imperatorul, mama și consilierii lui au fost uciși, trăiască noul imperator. Supraviețuirea lui Maximinus ca imperator, dar și ca persoană, depindea de aceea cât de hotărâte vor fi acțiunile lui ulterioare. Cum spunea și Herodian, așa cum se pare el a fost ales imperator pentru mărimea sa, puterea și experiența sa militară, el era decis să-și confirme reputația și să mențină opinia soldaților despre el. La fel ca și Elagabalus, el doar a trimis o scrisoare în Roma, informând succint senatul despre ce că deja el este imperatorul. Și, desigur, comunicarea sa cu alte legiuni și cu guvernatorii provinciilor era mult mai intensă și constructivă, el căpătând repede suportul legiunilor din restul imperiului. Senatul nu a fost foarte încântat de venirea la putere acestui barbar, dar nu putea face nimic contra legiunilor, așa că a confirmat elevarea acestuia. Cum am menționat, ostașilor le-au fost promise bonusuri, donative, care ar aduce un plus de susținere și loialitatea lor față de noul imperator. Iar menținerea legiunilor mobilizate pentru continuarea războaielor cu barbarii exercita la fel o presiune enormă pe trezoreria statului. Și experiența repetată de atâtea ori până atunci îi spunea soluția, confiscarea proprietăților acelor condamnați pe diverse motive. Acum voi încerca să analizez domnia lui Maximinus din două aspecte. Unul ar fi acel militar, în care el, în linii mari, a excelat. Și al doilea ar fi domnia propriu-zisă, aceea cum a fost administrat imperiul și de ce domnia sa a durat doar 3 ani. Imediat după ce a venit la putere, el a început pregătirile pentru campania anului 235, antrenând intens legiunile sale și ordonând reconstruirea podului peste Rin.
El a mai fost reținut de niște comploturi pe loc, dar până la urmă, la începutul verii, a traversat frontiera și s-a adâncit în teritoriile germanilor. În armata sa era concentrată toată forța militară a Imperiului, care putea fi luată de la restul frontierelor fără a le dezgoli complet. Avea sub conducere și arcași din Africa, și aruncători de sulițe din Osroiene, și chiar și catafracți persani. Apropo, prezența catafracților este confirmată și de săpăturile arheologice care au descoperit în 2 locuri în Germania morminte ale acestora din perioada respectivă. Evident, triburile locale încercau cu orice preț să evite o confruntare directă cu astea romană, optând pentru o campanie de gherilă. Romanii, pentru a-i forța să accepte o bătălie, lăsau după ei o fâșie lată de pârjol, distrugând localitățile, câmpurile cu cereale și turmele de animale. Până la urmă, la sfârșitul toamnei sau chiar începutul iernii, armata germană a fost localizată și înghesuită într-un tărâm lăștinos. Germanii s-au fortificat și apărat cum au putut, cu gropi, capcane și drumul false care duceau în mlaștină. După pregătiri minuțioase, romanii au proces la asaltarea pozițiilor germane. Herodian, care nu-l simpatiza pe Maximinus și de aceasta poate fi crezut aici, ne spune că imperatorul personal a fost în fruntea acestui atac. Lupta a fost foarte crâncenă, cu pierderi majore de ambele părți, mlaștina umplându-se de cadavre și sânge, astfel încât amintea locul unei bătălii maritime. Dar până la urmă victoria romanilor a fost univocă. Despre locul acestei bătălii nu știm nimic, dar știm destul de multe despre încă o bătălie mai târzie. În anul 2000, 2 persoane cu detectoare de metale care încercau, ilegal apropo, să descopere castelul medieval din Harshorn, au descoperit niște vârfuri de săgeți, o lopată și niște potcoave. Harshorn se numește un lanț de dealuri lângă localitatea Kalifeld, nu departe de Hanover, undeva în nord-vestul Germaniei. Peste câțiva ani, amatorii au arătat descoperirile lor arheologilor din regiunea respectivă, care imediat au recunoscut artefacte romane și au apreciat importanța lor. Este neobișnuit să descoperi urmea unor lupte de ale romanilor atât de adânc pe teritoriul Germaniei. Au urmat mai mulți ani de săpături arheologice extinse, care au descoperit peste 700 de artefacte și au permis să reconstituim istoria locului. Acelea nu erau rămășițele unui campus roman, era locul unei bătălii. La moment, consensul este că la Hartshorn, triburile germane au încercat să repete cu legiunile lui Maximinus masacrul de la Teutoburg avut loc cu 200 de ani mai devreme. Când armata romană revenea din campania sa victorioasă în adâncul teritoriilor germane, lor le s-a pregătit o ambuscadă la trecătoare de la Hartshorn. Dar se pare, romanii nu au uitat lecțiile Teutoburgului și la sigur Maximinus era un general mai talentat decât Varus. Locația bătăliei se afla la 350 km de la frontiera Imperiului și romanilor le-ar fi luat cel puțin o lună să ajungă acolo. Plus, ei erau pe drumul de întoarcere, ceea ce însemna că au fost și mai departe. Unica referință la distanță parcursă de romani în campania lor din 235 din Istoria Augusta ne-a supraviețuit în mai multe versiuni. Majoritatea ne spun că romanii au parcurs 30-40 de mile în adâncul teritoriului barbarilor. Cea mai veche versiune, așa numitul Codex Palatin, ne spune de 300-400 de mile. Acum, este evident de ce copiiștii de mai târziu au schimbat 300-400 pe 30-40, aceasta părea mult mai plauzibil. Dar, iată, arheologia confirmă că distanța din textul inițial era veridică. Apropo, unitatea de măsură, mila, folosită ca unitate de măsură a distanței în multe țări,
până la sistemul metric. Tot de la romani se trage. Mila romană, mille passus, se traduce drept 1000 de pași dubli. Un pas dublu, e distanța între două locuri unde piciorul stâng al unui legionar în marș atinge pământul. La fiecare 1000 de pași dubli, legionarii lăsau o burnă rutieră, o piatră militară, milestone. Evident, o milă parcursă de legionari odihniți dimineața, dar la începutul drumului de zi era diferită de o milă parcursă de ei seara, dar în medie o milă romană constituia 1460 metri. Azi, mila standardă, cea care mai este folosită în special în Marea Britanie și SUA, constituie 1609 metri. Iar mila nautică, care nu mai are treabă cu lungimea piciorului, dar cu circumferința Pământului, constituie 1852 metri. Săpăturile ne spun următoarele despre mersul bătăliei. Romanii se apropiau de locul ambuscadei din partea nordică. Acolo în pământ se află cele mai multe rămășițe de proiectile, vârfuri de pilusuri, de darte, săgeți și, cum să fie numit în română, aceea cu ce trăgeau balistele. La poalele dealului au fost găsite o mulțime de cuieri de la tălpile sandalilor romane. Probabil acolo a avut loc o încăierare masivă și dramatică corp la corp, în spațiu restrâns, cu mult proptit cu călcâile în pământ pentru a menține neîntrerupt zidul de scuturi în prima șarjă a barbarelor, mult împins pe loc, multe șuturi reciproce și mult călcat în picioare. Cuile din sandalile romane sunt bine cunoscute arheologilor pentru aceea cât de ușor ele cădeau. Balistele romane trăgeau aproape sigur direct de pe carele care le purtau. Sus, în jurul la o adâncitură în versantul dealului, aproape de vârful lui, au fost găsite cel puțin 70 vârful de proiectile de balistelor. Probabil acolo erau arcașii germani și artileria romană a eliminat mai întâi, până la asaltul infanteriei asupra versanților. Vârfurile de săgeți erau cu 3 laturi, tradiționale la arcașii osroieni, despre care știm că făceau parte din armata lui Maximinus. De versanții de partea opusă a trecătorii tot au avut loc probabil lupte la fel de intense, însă avem puține șanse să putem vreodată să aflăm aceasta cu certitudine. Alunecările de teren din partea aceea au îngropat toate evidențele sub un strat gros de pământ. Romanii mergeau spre sud-vest pe tractul comod, pe care acum merge autostrada A7 din Germania. Vis-a-vis de Hartshorn mai este un șir de coline care au forțat pe romani să se întindă în șir lung, ceea ce făcea locul perfect pentru ambuscadă. Cum am mai spus, Maximinus nu era Varus. Romanii au intrat în defileu în formație de luptă, cât era posibil în spațiul respectiv, și probabil foarte vigilent și atenți la orice mișcare pe versanți. Bătălia în sine nu a fost una statică, a fost a ceea ce specialiștii numesc running battle, bătălie în mișcare. Romanii avansau prin defileu, artileria și arcașilor trăgând din mers în țintele vizibile, infanteria în formație oprindu-se pentru a se apăra de șarjele germanilor. Și aici prin șarjă eu înțeleg nu un atac al cavaleriei în galop, dar momentul când spre tine pe versant la vale aleargă o gloată de germani semigoi, cu topare uriașă, cu fețe pictate și țipând strașnic pe limba lor. Și organiza contraatacuri pe versanți când pericolul devenea prea mare. Și cel mai neobișnuit, nu au fost găsite alte elemente din armamentul legionarilor, ceea ce însemna că ei au avut timp să ia cu ei camarazii căzuți. La fel, nu au fost găsite oseminte de ale romanilor sau germanilor, în afară de un cal într-o groapă lângă drum. Deși muniția împrășteată pe tot câmpul de luptă nu a fost strânsă nici de una dintre părți. Cel mai probabil, romanii au traversat cu luptă defileul, cauzând pierderi majore germanilor și suficient de sigur pe ei ca să-și ia și morții cu ei.
De ce germanii nu au strâns muniția de pe câmpul de luptă? Una din versiuni este că în bătălie a fost ucis cineva dintre regii căpetenile germane, poate chiar înmormântat în groapa unde a fost găsit calul. Iar locul luptei a devenit un fel de loc sfânt, tabu pentru triburile din zonă. Oricum nu ar fi, bătălia de la Hartshorn este o mărturie vie și foarte bine reconstituită a unei drame din anul 235, a unei confruntări brutale și feroce, venite la sfârșitul campaniei, o ultimă încercare de a înfrunta romanii, care deja au înfrânt într-o bătălie majoră armată germanilor. Poate chiar cu câteva zile înainte de Hartshorn. La campania din 235, la fel de importante ca victoria în sine, erau și componenta economică și demografică. O parte din captivi au fost vânduți în sclavie, înviorând puțin economia Imperiului. O parte au fost înrolați în detașamentele auxiliare și plasați tocmai în garnizoanele din Britania. Apropo, cu ocazia acestei victorii au fost bătute mai multe monede, dintre care unul îl prezenta chiar pe imperator participând la bătălie. Este prima imagine de acest tip, deși ulterior va deveni ceva destul de răspândit. Imaginea folosea motivul utilizat de secole pe mormintele cavaleriștilor, mai ales ale cavaleriștilor din Tracia, așa numitul călăreț trac sau eroul trac. Se zice că el era identificat cu zeul tracilor Sabazios, totdeauna fiind reprezentat călărind spre dreapta, atacând cu lancia inamicul din față, cu pelerina fluturând în spate, însoțit la picioarele calului de un ogar sau un mistreț sau un leu. Se zice că influența și persistența acestui simbol a fost atât de puternică cât a supraviețuit venirii creștinismului, călărețul trac transformându-se în imaginea Sfântului Gheorghe, care ucide balaurul. Știți imaginea. Iar în anii următori, Maximinus și-a continuat campaniile militare. El așa și nu a vizitat niciodată Roma, fiind imperator, preferând să afle totdeauna împreună cu oștile sale. Și, desigur, aici nimeni nu-l privea cu dispreț. Iar în armatele au petrecut-o în Panonia de jos, iar în primăvară au început campania peste Dunăre. Din păcate, sursele ne spun foarte puțin despre această campanie a sa, care a durat 2 ani, din 236 până în 238. Ne ajută puțin aceea că în anul 236 el apare în înscripții drept consul cu titlurile Dacicus Maximus și Sarmaticus Maximus. Și în anul respectiv și în anul următor lui s-au acordat câteva aclamări imperiale, 4 la număr, care de regulă erau legate de careva victorii majore pe câmpul de luptă. Și la fel ne ajută unele inscripții funerare, ca de pildă aceea a centurionului din a doua legiune, Aelius Proculius, care a murit undeva lângă un necunoscut nouă Castellum Carporum, ceea ce însemna evident nu castelul carpilor, ci satul carpilor. Consensul istoricilor este că în primăvara anului 236, marea armată romană a trecut Dunărea, a trecut prin Apulum în Potaisa și au început campania cu un marș contra conaționalilor imperatorilor a carpilor. Ulterior, ei s-au războit cu sarmații, cel mai probabil cu yazigii din vestul provinciei Dacia. În anul următor, se pare, el a mai avut o campanie în regiunile dintre Tisa și Dunăre, iar o a doua aclamație imperială a sa se poate referi la o campanie la est de frontierele Imperiului, pe teritoriul Moldovei, contra goților sau roxolanilor de aici. Cel mai probabil, în stilul roman obișnuit, toți localnicii care au fost prinși în cadrul acestor campanii militare sau civile au fost luați în sclavie sau recrutați în armate. Campania, din câte știm din referințele la evenimentele mai târzii, s-a terminat cu o pace încheiată cu triburile din est, care inclusiv prevedeau niște plăți prietenești din partea romanilor pentru ca beneficiarii să mențină pacea la frontiere. Cel mai probabil plățile erau destinate goților.
Acum, locuitorii Imperiului erau, presupun, bucuroși de această serie de victorii și securitatea frontierei din nord a Imperiului. Însă, probabil, lumea a început să conștientizeze că ei nu mai trăiesc în Principatul lăsat de Octavian sau în Imperiu, ci au ajuns într-o dictatură militară în care toate resursele statului erau stoarse și îndreptate la suportul armatei. Voltaire cândva spunea despre militarismul prusac, citez, pe când unele state au armate, în cazul Prusiei, acolo armata are un stat. Păi iată, cred că citatul este perfect aplicabil și Romei în perioada lui Maximinus. Și aici îl voi cita pe Herodian. Cam atât despre realizările militare ale lui Maximinus. Acestea ar fi adus o reputație dacă nu ar fi fost atât de opresiv și crud față de propriul popor și supușii săi. Nu are sens să distrugi barbarii dacă oamenii sunt uciși în Roma și în popoarele supuse. Nici să aduci prizonieri și pradă de la inimic când oamenii de acasă sunt prădați de bunurile lor. Încheia citatul. Politica internă promovată de Maximinus a fost marcată în primul rând de două mari comploturi contra lui, chiar la începutul domniei. Primul complot era foarte simplu și în același timp elegant. După ce Maximinus cu oștile sale va traversa Rinul și va intra în teritoriile germane, Mogontiacumul, orașul care servea drept bază operațională a armatei, urma să fie recucerit de subdiviziunile ce susțineau complotul. Podul peste Rin urma să fie distrus, iar orice încercare de traversare a râului înapoi de către Maximinus și trecerea armatei sale înapoi urma să fie preîntâmpinată de legiunile rebele. Asta conform versiunii lui Herodian. Istoria Augustă ne povestește un scenariu puțin diferit, în care complotiștii urmau să traverseze râul și cu el și să-l asasineze pe partea germană. În complot erau implicați mulți centurioni și lume cu poziții de la aceștia în sus, inclusiv până în senat. Complotul era organizat de un oarecare Magnus, identificat de istorici drept Gaius Petronius Magnus, fost consul, numele căruia a fost șters intenționat din inscripțiile publice după acest caz, dar pe alocuri mai putea fi distinsă. Evident, pe lângă ștergerea numelor, toți acei implicați, măcar și foarte de departe în acest complot, au fost executați fără judecată. Complotul presupunea, pe lângă trădarea sau asasinarea imperatorului, trădarea întregii armate romane care îl însoțea. Evident că aceasta deranja pe mulți dintre participanții la el și se pare că aceasta și a fost cauza că informația despre el s-a răsuflat imperatorului. Și un al doilea complot se axa în jurul unui oarecare Quartinus. Deși de a numi acest complot complotul lui Quartinus ar fi o exagerare. El a fost funcționar pe timpul lui Alexandru și a fost înlăturat din cercurile apropiate puterii de către Maximinus. Și tocmai când omul se pregătea probabil să-și caute mai departe de viața sa privată, a fost răpit de un grup de arcași din Osroeni, înrolați în legiuni și, sub amenințarea cu moartea, forțat să-și asume titlul de imperator. Sună hazliu, dar vom mai avea astfel de cazuri când legionarii forțează pe cineva să preia conducerea. De regulă considerându-l probabil doar un paravan comod pentru a fi dirijat din umbră. Herodian ne spune simplu că ei erau supărați pe moartea lui Alexandru. Specialiștii de azi presupun că aceasta ar putea fi legată inclusiv și de creștinism. El în est era mult mai răspândit, iar despre Alexandru se știe că el era pro-creștin și unul dintre apropiații imperatorului fusese Origen, unul dintre părinții fondatori ai doctrinei creștine. E posibil că tensiunile religioase să fi fost unul din factorii care au pornit această rebeliune. Însă ea nu a prins foc. Alte unități nu au urmat apelul osroienilor la arme. A doua zi ei și-au dat seama de situația în care au nimerit și au asasinat imperatorul uzurpator.
pe Quartenus și au prezentat lui Maximinus capul uzurpatorului pe o tavă. E drept, conducătorii reali ai rebeliunii au fost și ei executați deja din ordinul lui Maximinus, pe motivul dublu că l-au trădat pe el și apoi și-au trădat imperatorul proclamat tot de ei. Istoricii și de atunci și din zilele noastre sunt puțin sceptici în privința comploturilor contra lui Maximinus, existând șanse destul de mari că ele să fi fost o fabricare chiar a imperatorului, pentru a scăpa de principalii oponenți din armată și senat și de susținătorii lui Alexandru și pur și simplu de nobili care nu-i plăceau. Iar lui Maximinus nu-i plăceau toți nobilii în linii mari. Oricum ar fi că comploturile au dus la apariția atitudinii paranoice a lui, că paranoia exista de mult și acum doar și-a găsit un canal pentru a fi raționalizată și validată, atitudinea imperatorului față de clasa senatorială până la sfârșitul domniei sale a fost extrem de ostilă. Aici putem trece la economie și voi desigur deja înțelegeți principala problemă cu care se confrunta economia Imperiului pe timpul lui Maximinus, deficitul bugetar cauzat de cheltuielile militare. Acum ar trebui să existe o anumită cotă optimă din PIB-ul unei țări, care poate fi îndreptată la armate, fără ca aceasta să dăuneze semnificativ economiei țării și menținând echilibrul cu securitatea națională. Apropo, studiile de specialitate arată că orientarea resurselor țării în cheltuieli militare afectează potențialul ei viitor de creștere, a ceea ce în viitor va afecta potențialul ei militar. Azi, media mondială a ponderii cheltuielilor militare în PIB-ul țărilor este de puțin peste 2%. Uneori, cheltuielile militare aduc niște inovații tehnologice, uneori distribuirea banilor prin buget poate ajuta economia în perioadele de criză. Însă, de regulă, aceasta înseamnă hrănirea și echiparea unui număr mare sau mai mic de persoane ce nu participă în activitatea economică. Și o parte mare din banii cei ajung apoi împușcați în aer în formă de gloanțe, obuze și rachete. Și dacă e să ne uităm la bugetele statelor, cât din impozitele acumulate de stat merg la armată, situația se vede și mai dramatic. SUA cheltuie 8% din buget pe armată, Marea Britanie 4,6%, Franța 3,2% și Germania 2,5%. Datele sunt evident de până în anul 2022, în care bugetele militare au explodat. Dar sunt state în stare de război cu tensiune militară, un fel de mobilizare economică continuă și acolo aceste cheltuieli sunt constant mari. Israel 12%, Armenia 16% și Azerbaijan 14%. Însă 14 ale Azerbaijanului sunt incomparabil mai mari în expresie valorică cu 16 ale Armeniei. Ucraina 7,8% până în 2022. Și, desigur, există state militare sau totalitare care trebuie să aibă armată mare ca să mențină puterea existentă sau să intimideze pe toți cei din jur. Cea mai mare pondere a cheltuielilor militare din buget în lume, pe termen de 20-30 de ani, o are Belarus, 30%. Acum, desigur, așa cheltuieli militare de-a lungul la mulți ani, pe timp de pace, la sigur înseamnă o corupție și o ineficiență enormă, însă cumva arată prioritățile statului. Arabia Saudită 20%, dar ei au de unde. Iran 13%, Rusia 11%, Turcia 6,27%. Ca fapt divers, România îndreaptă armate, în medie 5,3% din bugetul său, iar Moldova 1,2%. Și, desigur, acești bani trebuie să vină de undeva și noi toți știm de unde. Cetățenii nu vor avea probleme, sau cel puțin vor înțelege, cheltuielile militare când de ele depinde supraviețuirea statului sau o misiune umanitară. Altfel, pentru cetățeni trebuie
inventate sperieturi care să-i facă să se teamă pentru supraviețuirea statului și astfel ei să continue să accepte cheltuieli militare mari. Uneori, menținerea unei armate poate aduce anumite tipuri de beneficii economice. Un război rapid de cucerire, preluarea controlului asupra unor teritorii bogate sau unor resurse naturale importante, preluarea de sclavi sau îmbunătățirea situației demografice a țării. S-ar părea că așa motivații pentru război au fost de mult depășite, dar nu este așa. Uitați-vă în jur. Apropo despre această temă a dependenței unui stat de permanentele beneficii aduse de războaie și de expansiune teritorială, a vorbit cumva colateral și Dan Carlin în seria sa recentă de episoade despre Japonia și teatrul operațiunilor militare din Pacific din al doilea război mondial. El numea acest tip de creștere pe steroizi, când statul nu crește datorită resurselor sale interne, ci datorită permanentelor injecții din afară, de teritorii, populație și resurse naturale. Și odată pășit pe această cale, statul cel nu se mai poate opri până nu va fi oprit de cineva din afară. Și despre aceasta povesteam și în episodul 37, când discutam posibile motive ale războaielor dacilor cu romanii. Să ai o armată puternică este bine în timpul unui război. Imediat ce războiul se termină, tu rămâi cu o armată puternică cu care nu știi ce să faci. Și dacă ea este profesionistă în mare parte, tu nu poți pur și simplu să le spui ostașilor: mulțumesc, gata, mergeți pe la case dacă le aveți și învățați să arați, să faceți oale sau broderie în cruciuliță. Cel mai des aceasta se termină cu găsirea unui nou comandant de oști și de țară, care va fi gata să mențină armata și plățile pentru ea. Și mai puțin contează cum. Fie că va lua banii de la vecini prin război, fie că va lua banii de la propria populație prin impozite. Și în cazul lui Maximinus, fix aceasta și s-a petrecut. Alexandru vrea să încheie cât mai repede războiul cu Germania. Armata nu a fost de acord și a elevat un alt imperator, principalul scop al căruia era menținerea legiunilor mobilizate și continuarea războiului. Dar da, germanii, carpii și ezigii nu erau într-atât de bogați încât să satisfacă necesitățile și poftele armate, așa că banii urmau să fie luați de la cetățenii Imperiului. O rețea întreagă de colectori de taxe a fost trimisă în provinciile Imperiului pentru a aduna banii necesari pentru a achita armatei salariul dublu promis de imperator la elevarea sa. Și desigur nimic nu poate face oamenii să te urască mai tare decât să intri la ei în casă și le iei tot ce poți găsi. La fel, folosindu-se din plin de comploturile descoperite de el, Maximinus a confiscat proprietățile de la cât mai multă lume care putea să fie conectată cu comploturile cele, banii mergând la legiuni. Din taberele sale depărtate din pădurile Germaniei, din Subcarpați și din câmpiile Panoniei, el transmitea indicații cu numele de ofițeri sau nobili pe care îi considera dubioși. E că militarii erau prea corecți și loiali statului, ca să nu încerce vreun fel de răzbunare pe el, fiindcă l-au ucis pe Alexandru. E că nobilii erau prea senatoriali și de viță nobilă, ca să nu încerce să-l pună pe barbarul de pe tron la locul său. Ei toți erau demiși, exilați sau uciși după caz. Și de proprietăți deja am spus. Mai zis, în primii 3 ani ai domniei sale, Maximinus așa și nu a vizitat Roma. El avea la dispoziția sa armata Imperiului, sursa puterii lui, și alte aspecte a administrării Imperiului îl interesau destul de puțin. Cu atât mai mult, sigur nu îl interesau așa aspecte cum ar fi distribuirea pâinii cetățenilor romani sau petrecerea jocurilor în capitală. Exact acele pâine și circ din manualul oricărui dictator care dorește să-și țină poporul fericit. La fel, nu ajuta aceea că colectorii lui de taxe și guvernatorii numiți de el au început să scoată aurul din templele din tot imperiul, evident pentru a plăti ostașilor sumele enorme promise de el.
acum, când citim sursele scrise despre Maximinus, trebuie să ținem cont de cine le-a scris. Erau reprezentanți exact ai categoriei cele de nobili intelectuali și elevați pe care îi ura imperatorul și suntem îndreptățiți să presupunem că sentimentul era reciproc. Din aceste motive, mulți istorici de azi sunt foarte sceptici în privința surselor. Însă, pe de altă parte, Herodian, de exemplu, a fost contemporan cu Maximinus și, deși evident atitudinea sa față de imperator colora narațiunea, puțin probabil să fie careva falsuri majore în ceea ce ne povestește el. Mai ales în fragmentele foarte concrete și detaliate, care la sigur se bazau pe niște cazuri reale, ca acesta din următorul citat. Bărbații care erau bogați într-o zi și cerșetori în următoare erau o priveliște zilnică. Atât de mare era lăcomia tiranului pentru bogăție, deși el pretindea că are nevoie de o rezervă continuă de bani pentru a-și plăti trupele. El înclina ușor urechea la acuzații, fără a cruța nici vârsta, nici poziția unei persoane. Mulți oameni care ocupau posturi de încredere în provincii și în armată, care deținuseră funcția onorabilă de consul sau câștigaseră distincția de triumf, i-a făcut să fie alungați din cauza unor acuzații mărunte și nesemnificative. S-a dat ordin ca ei să fie băgați singuri într-o căruță, fără însoțitori, și aduși la el, călătorind zi și noapte din est sau vest după caz, sau din sud până în Panonia, unde stătea el. Apoi, după ce i-a chinuit și insultat, i-a pedepsit cu moartea sau exilul. Încheia citatul. Bănuiesc că detaliul cu urcatul în căruță fără însoțitor este prea specific ca să aparțină imaginației lui Herodian. În același timp, Maximinus nu a subminat cumva funcționarea instituțiilor statului. Epurările se refereau la persoane concrete, nu la funcții. Analiza făcută de istorici a numirilor în diverse funcții publice din perioada sa nu denotă ceva neobișnuit față de perioadele precedente. Maximinus nu a redus componența argintului în monede, formulă deja standardă pentru imperatorii romani. Dar presupun dacă ar mai fi urmat câțiva ani de cheltuieli militare în același ritm, s-ar fi ajuns și la aceasta. Până când mai erau careva bogății în temple care puteau fi luate, pe care, apropo, oamenii din comunitățile locale de unde erau templele respective încercau să le apere chiar și cu arme. Și întreagă voi menționa că perioada aceea era foarte tulbură și pentru creștini. Ei constituiau în perioada asta o comunitate de circa 1 milion de oameni, cam 1% din populația Imperiului. Răspândirea largă, religia nu o avea în est, în partea asiatică a Imperiului, dar și în orașe mari din partea vestică, în Europa și Africa. Eu spun comunitate de creștini, dar în realitate era permanent frământată și despărțită de dispute doctrinale. De exemplu, la moment, principala temă a disputelor era dacă Logosul din Evanghelia lui Ioan, cuvântul lui Dumnezeu, și Dumnezeu Tatăl era una și aceeași entitate sau nu. Episcopul Romei, Pontianus, susținea că sunt, iar oponentul său, Hipolitus, spunea că nu sunt. Hipolitus, care se pare că a fost primul care a propus ca Crăciunul să fie sărbat pe 25 decembrie, era un luptător sever și neînduplicat cu orice erezie, iar erezie el considera orice păreri care nu coincideau cu ale sale. El chiar și-a scris o carte, Combaterea tuturor ereziilor. Marea sa valoare pentru noi fiind în enumerarea detaliată a ereziilor și a viziunilor greșite a acestora. Mai mult ca atât, el fiind de la originile doctrinei creștine, această lucrare a trecut de cenzura doctrinară a evului mediu, fiind conștiincios multiplicată de copiști și ajungând astfel și până în zilele noastre. Altfel, noi nici nu am fi avut cum să știm despre disputele doctrinare ale perioadei. Hipolitus chiar devenise un fel de antipapă lui Pontianus, având un grup semnificativ de aderenți la viziunile sale austere și apocaliptice. Apropo,
tot Hipolitus a fost primul care a introdus sensul cuvântului plagiator în sensul în care îl cunoaștem noi azi. Până atunci, în latin, acest cuvânt însemna răpitor de oameni. Vom mai avea, înainte de Constantin cel Mare, un episod aparte despre evoluția religiei creștine, de unde am lăsat-o, în episodul 41. Și până va deveni religia oficială a imperatorului, revin atunci la doctrină și erezii. Maximinus era, se pare, pornit de la bun început contra creștinilor. Poate aceasta se datora faptul că Alexandru Severul îi simpatizase. Poate din cauza că îl dezgustau viziunile pacifiste și smerenia fatalistă a creștinilor. Oricum nu ar fi, una din primele sale decizii a fost să-i trimită și pe Papa Pontianus și pe antipapa Hipolitus să lucreze în mine, să-și clarifice diferențele de viziuni sub pământ. Pontianus și-a dat demisia din funcția de papă pentru a permite alegerea unui alt episcop al Romei. Și aceasta a fost primul caz când un papă și-a dat demisia. Acum, în anul 213, era noastră, Papa Benedict al XVI-lea, când a demisionat, a făcut referință la acest caz drept precedent. Evident, în condițiile inumane din minele din Sardinia, ambii prelați au supraviețuit doar câteva săptămâni. Nu știm multe despre aflarea lor acolo, dar Biserica Romană a afirmat, foarte comod, că ei și-au reconciliat acolo viziunile și Hipolitus și multiplii săi susținători au fost primiți înapoi în corpul bisericii creștine. Osemintele ambelor au fost readuse peste un an în Roma și înmormântate. Biserica i-a făcut pe ambii martiri și ei sunt comemorați în aceeași zi. Iar următorul pap a fost în funcție doar o lună și 12 zile și a fost martirat și el, fără că noi să cunoaștem multe detalii despre aceasta, dar putem la fel presupune implicarea lui Maximinus în aceasta. Și la fel, și în scrierile lui Origen, el vorbește despre niște execuții publice ale creștinilor, iar după o serie de cutremure în Capadocia, Turcia de azi, care a distrus câteva orașe, vina, după obiceiul timpului, a fost dată pe creștini și a urmat niște persecuții ale lor la nivel local. Oricum, se pare că nu a existat vreun edict imperial sau o politică generalizată de persecutare a creștinilor, cum vom vedea mai târziu. Acum, situația bugetului și stoarcerea resurselor din imperiu pentru armată nu putea continua veșnic. Urma să plesnească undeva, fie răbdarea plătitorilor de impozite, fie s-ar fi redus până la urmă plățile pentru armată și legiunile și-ar fi ales un alt imperator care le-ar fi permis reluarea plăților. Apropo, un exemplu bun despre cum funcționează populismul. La oprirea plăților, legionarii chiar ar fi ales pe oricine le-ar fi promis plățile, fără însă a înțelege de unde anume ele ar putea să se ia și dacă este în general posibil ele să fie făcute. Până la urmă, explozia a avut loc în provincia Africa în martie 238, în al treilea an al domniei lui Maximinus. Provincia era una din puținele provincii senatoriale, dintre acelea în care nu existau legiuni. Administrarea era asigurată de guvernator numit de Senatul Roman, iar reprezentarea imperatorului era făcută de procurator. Procuratorul local era foarte stăruitor în acumularea banilor pentru imperator, iar sistemul judecătoresc a fost într-atât de tare supus imperatorului încât confirma în serie orice sechestrări de proprietăți și prădatul ascuns după fațada colectării impozitelor. Era tocmai perioada preluării impozitelor și anume, în acest caz concret, a uleiului de măsline, care urmea să meargă direct la armate. Și mai dificil pentru localnici era faptul că acest impozit era în natură de la producători, era luată o parte semnificativă din producția lor, nu se achita în bani. Ținând cont de tensiunile înalte, când a venit rândul bogatului oraș Sidrus, în oraș erau prezenți și procuratorul și guvernatorul.
Și exact pe acest fond, procuratorul a decis să inițieze un proces contra la mai mulți tineri din familii nobile și bogate. Anume, acest proces și-a dus la ceea ce putem numi primăvara africană și la ceea că anul 238 este numit anul celor 6 imperatori. Nu știm detalii despre învinuirile în sine aduse tinerilor, așa cum verdictul nu a fost moarte, ci doar penalități enorme și deposedare de toate proprietățile lor. Probabil nu era o învinuire gravă și cel mai posibil era falsă. Tinerilor le s-au dat 3 zile să găsească bani pentru penalitățile impuse de judecată. Ei, în loc să caute bani, au început să caute susținători pentru a opune rezistență. Fiind de clasă senatorială sau echivestră, au apelat la suportul clienților lor, a lucrătorilor de pe latifundiile lor și la prietenii, care înțelegeau toți că ei pot fi următorii vizați de acuzații gratuite. Mulțimea, înarmată cu furci și cuțite, a sediat casa procuratorului și l-a ucis pe loc. Când spiritele s-au mai calmat, toți au înțeles că unica ce îi poate salva de furia lui Maximinus ar fi o revoltă generalizată în toată provincia sau și mai bine în tot imperiul, care ar face ceea ce au făcut ei să se piardă în alte evenimente mai majore. Trebuia numit un nou imperator. Și ei au decis că cea mai potrivită persoană pentru aceasta este guvernatorul provinciei, Gordian, care, din fericire, tot se afla în oraș și putea fi convins imediat să alăture lor. Gordian, când citesc despre el, îmi pare o persoană desprinsă din cu totul alte timpuri, de pe la sfârșitul Republicii, un amestec între Cicero și Lucullus. El avea deja în jurul la 80 de ani în acest moment. Conform unor surse, era de origine equestră, fiind din Frigia. Conform altor surse, Istoria Augustă, care este așa și așa ca sursă, era de o parte înrudit cu familia lui Traian, iar din altă parte descindea din Grachi. El a avut o carieră frumoasă și plină, a ajuns în funcții mari de pe timpul lui Severus. A fost de 2 ori consul, a condus un timp Britania. Și deși a avut de condus din când în când și o armată 2, adevăratele lui interese țineau de cărți, studii și, apropo, afaceri. În 238, Gordian credea, probabil, că își va mai trăi ultimii ani citind și scriind cărți, apropo că sunt mai multe cărți care mai puteau fi găsite în biblioteci în timpul scrierii la Istoria Augustă. Bucurându-se și savurându-și bogățiile acumulate în timpul delugatei sale vieți, într-o funcție liniștită într-o provincie senatorială. Poate din când în când, în concedii, să meargă în casa sa din Roma, care era fostul palat al lui Pompei, apropo. Dar nu a fost să fie. În dimineața de după asasinarea procuratorului, mulțimea s-a adunat la casa lui Gordian și a început să-l convingă să devină imperator. El le-a explicat că este prea bătrân ca să conducă o răscoală armată, dar mulțimea deja a decis. Când atitudinea ei a devenit amenințătoare, el a fost nevoit să accepte să devină liderul rebeliunii, să fie aclamat imperator cu condiția că împreună cu el va fi elevat și fiul său, tot Gordian. Gordian al II-lea era mult mai potrivit pentru a conduce lupta și eventual imperiul. El era încă tânăr, avea doar 46 de ani. Apropo, acum un an în urmă aș fi spus aceasta ironic, dar acum îmi spun foarte asumat, Gordian al II-lea la 46 era încă tânăr. Astfel, ei au devenit al 2-lea și al 3-lea imperatori ai anului 238, continuăm să numărăm. Primele câteva zile ei cu fiul au rămas în Thridus, elaborând planurile viitoare și urmărind reacția populației la elevarea lor. Reacția în Cartagena, capitala provinciei, la aceea că el a devenit imperator a fost mai mult decât pozitivă, cohortele urbane din oraș, un fel de poliție armată, arătând suport pentru el.
Atunci ei au intrat în oraș cu pompă imperială, fiind întâlniți cu ovații. Dar, desigur, ovațiile nu erau suficiente pentru un război civil, mai ales fiind într-o provincie fără legiuni. Gordian a început să scrie scrisori una după alta, adresate tuturor persoanelor considerate de încredere în toate provinciile Imperiului. Și Gordian n-avea cui scrie, având în spate o viață atât de lungă și o rețea atât de mare de legături, cunoștințe și clienți. Iar în Roma a fost trimisă o delegație întreagă în a ceea ce azi s-ar numi un exemplu de război hibrid. Și apropo, acțiunile lui Gordian s-ar putea regăsi în orice manual despre cum urmează a fi organizate loviturile de stat. Ei au debarcat clandestin în Italia. În ziua următoare, în zori, erau la ușa prefectului pretorian al orașului, reprezentantul lui Maximinus acolo. Ei au pretins că sunt trimiși de Maximinus cu un mesaj urgent. Au fost primiți înainte prefectul să înceapă ziua de lucru oficială și l-au asasinat pe loc. Mai departe au fugit pe Via Sacra spre Forum și Coliseum, atârnând pe pereți în locuri vizibile copii ale scrisorilor lui Gordian și apoi împrăștiindu-se să ducă mesajele senatorilor aleși și unor persoane influente alese. Oarecum s-ar fi numit în antichitate persoanele influente. Și, paralel, ei împrășteau zvonuri că imperatorul Maximinus a murit, înțelegând foarte bine că teama de răzbunare aceasta era principala reținere în calea rebeliunii lor. Apropo, Gordian era adorat de publicul din Roma, pentru aceea că sponsoriza cu regularitate și foarte generos jocuri în oraș. Mulțimea din Roma foarte repede s-a apreciat cu atitudinea sa față de această situație, fiind de partea lui Gordian și dând jos statui cu Maximinus. Situația senatului era dificilă. Pe de o parte, ei îl urau pe Maximinus și știau că sentimentul este reciproc. Pe de altă parte, legiunile erau cu Maximinus și înțelegeau că vor fi prima lui țintă dacă se alătură rebeliunii. Dacă ei l-ar susține pe Gordian, Maximinus s-ar putea decide să viziteze Roma în sfârșit. După discuții foarte intense, senatul a decis să confirme titlul lui Gordian și al fiului său, declarându-i imperatori. Iar Maximinus și fiul acesta, care între timp fusese elevat la titlul de Cezar, au fost declarați dușmani publici. Mulțimea de afară a intrat în frenezie auzind această noutate. Roma a intrat în rebeliune. A fost creat un consiliu de 20 de persoane care să preia control până noul imperator va reuși să ajungă în Roma. Și evident, prima acțiune a fost o obișnuită deja epurare la schimbare de regim. Informatorii, colectorii de taxe, jurații, toți cei care promovau în oraș ordinea lui Maximinus, au fost uciși în stradă sau în casele lor. Consiliul s-a apucat imediat de pregătirea apărării Italiei și a început să trimită mesaje în toate provinciile, informând că există un nou imperator, încurajând magistrații locali să alăture luptei lor. Și, pe măsură ce solii lui Gordian ajungeau în noi și noi provincii, fiecare dintre ele decidea într-un fel sau altul. În unele provincii, în special în est, emisarii erau primiți bine și provinciile treceau de partea lui Gordian. În altele, în special pe Dunăre, în Numidia și Spania, curierii au fost arestați și executați sau trimiși la imperator să execute el. Și apropo despre Numidia, această provincie micuță era unica din Africa care avea legiuni. Una din primele acțiuni ale lui Gordian a fost să trimită un detașament în Numidia, cu ordinul de înlăturare de la puterea guvernatorului militar al provinciei și cu un înlocuitor pentru el, care urma să preia conducerea legiunii. Reșind din aceea cum a fost făcută preluarea puterii în Roma, putem presupune că planul era cumva mai sofisticat și fiind decât atât, nu cunoaștem detalii. Oricum ar fi, ceva nu a mers bine. Guvernatorul a rămas în funcție, detașamentul trimis împreună cu înlocuitorul lui au fost executați, iar legiunea din Numidia s-a apucat să-și îndeplinească datoria, să apere imperiul și unitatea acestuia.
legiunea 3 August a pornit spre Cartagena. Și cât timp în restul Imperiului provinciile decideau dacă să fie sau nu de partea lui Gordian I și Gordian al II-lea, în Roma se ștanțau monede cu chipurile lor, iar Italia se pregătea de un asediu pentru cauza lor. În Africa de Nord, gordienii încercau să înșghebe o miliție din populația locală și cohortele urbane. Armata lor improvizată a ieșit în întâmpinarea legiunii sub conducerea lui Gordian fiul. Aceia că ei se considerau de partea dreaptă și aceia că își apărau casele și familiile nu au fost de ajutor în fața unei legiuni bine echipate și antrenate. Au urmat un măcel transformat în urmărire și apoi în predarea orașului. Gordian fiul a fost ucis pe câmpul de luptă. Tatăl său, respectatul, elevatul și bătrânul Gordian, s-a sinucis când a aflat despre înfrângerea și moartea fiului, refuzându-le legionarilor plăcere să-l captureze și execute. Domnia Gordianilor, primul și al doilea, a durat doar 21 de zile. Nodul Gordianilor a fost tăiat, dacă pot spune așa. Și cu o diferență de 21 de zile în timp după noutatea elevării lor, a început să răspândească noutatea despre căderea lor, cu toate reținerile în timp dictate de limitările în comunicare ale epocei. Unele provincii mai depărtate au decis să treacă de partea lor când ei erau deja morți. Roma despre moartea Gordianilor a aflat cu o săptămână jumătate întârziere. Și imaginați-vă ce au simțit și ce au gândit senatorii romani care tocmai îl declaraseră pe Maximinus inamic al Romei. Prima reacție la ședința secretă a senatorilor era să implore iertarea imperatorului. Însă ei și-au dat seama foarte repede că soarta lor este oricum pecetluită și, așa cum nu aveau nicio altă opțiune, au decis să lupte până la capăt, că oricum erau toți ca și morți. În cadrul ședinței celea s-a decis să aleagă senatul doi imperatori care să îl conducă în această luptă lipsită de șanse. În cadrul Consiliului format anterior din 20 de persoane au fost aleși doi, cu seturi diferite de abilități. Unul era Pupienus, soldat toată viața sa, devenit bogat și renumit datorită serviciului său militar. A fost de 2 ori consul, a fost cândva prefect al Romei și era unul dintre cei mai preeminenți oameni din capitală la momentul rebeliunii. Al doilea era Balbinus, renumit ca om al literelor, orator, poet și jurist foarte cunoscător. La fel, a fost de 2 ori consul și era în mod deosebit drag senatului, nu doar datorită inteligenței sale sclipitoare, ci și fiindcă loialitatea lui aparținea în întregime senatului și nu legiunilor. Așa au fost elevați imperatorii 4 și 5 ai anului celor 6 imperatori. Senatorii au ieșit din ședința lor secretă să fericească poporul cu noutatea numirii noilor imperatori, dar această noutate nu a fost primită atât de bine ca acea a elevării gordianilor. Pe Gordian, întâiul, poporul îl iubea pentru jocurile organizate de acela în Roma, pe când Pupienus și Balbinus erau niște senatori numiți de senatori pentru senatori. Mulțimea a început să explice că unica șansă să accepte pe candidații propuși ar fi să le eleveze și pe un gordian împreună cu ei. Și într-o susținere a argumentelor sale, mulțimea a început să arunce și pietre în senatori. Eu au considerat aceasta convingător și imediat a fost găsit unicul gordian disponibil în oraș. Era un băiat de 13 ani, nepotul lui Gordian I, iar Gordian al II-lea era unchiul tânărului candidat, care a fost pe loc declarat Cezar, moștenitor al tronului după Pupienus și Balbinus, Gordian al III-lea. Acum puțin despre contextul internațional, cum se obișnuiește să zic azi, al momentului. Începând cu 237, Ardașir, regele persan, a reluat atacul asupra frontierelor romane. În războiul precedent, ei s-au convins că imperiul, care pe timpul parților părea de neînvins, totuși poate fi bătut pe câmpul de luptă. Și
Și acum, cu mai multe legiuni plecate pe Dunăre și cu niciun general bun pe frontul de est, era exact momentul potrivit de a mai repeta exercițiul. Pe Eufratul Superior, echilibrul militar era menționat de formidabilele orașe cetăți Singara, Nisibus, Carhe și Dura Europos, despre care am povestit mai devreme. Dar Ardashir știa că anterior ele au aparținut persanilor și cucerirea lor, integrală sau parțială, va schimba complet echilibrul în zonă și va lăsa Armenia izolată. Am mai spus, avem foarte puține surse despre această perioadă, iar care sunt sumare sau nesigure. Nu știm detalii despre evoluțiile de acolo, însă monetăriile din est toate au încetat să mai bată monedă în anul 238. Se pare că în acest an Nisibis și Carhe au fost asediate și după lupte grele cucerite. Edesa, capitala fostului regat osroieni, era doar la 30 km de Care și apărarea sa a devenit astfel deosebit de dificilă. Ales că noi știm că un contingent militar extins de acolo a fost inclus în legiunile de pe Dunăre și Rin. Dura Europos mai rezistă până când și va mai rezista 20 de ani. Și, desigur, la gurile Dunării creștea acea nouă putere, goții. Anume, în această perioadă ei au devenit o putere esențială la granița Imperiului, care în curând va începe să se reverse peste frontieră. Și cel mai probabil creșterea intensității și frecvenței războaielor romanilor cu carpii în această perioadă se datorează răcolării de către aceștia goților în armata lor. Și, cum am mai spus, cronicarii romani nu erau foarte atenți la detalii și nu se prea descurcau în soiurile popoarelor de la frontieră, ei și acum uneori mai numeau sciți toate popoarele din zonă. Datorită sintezei cele culturale despre care am vorbit la început, unii dintre carpii de la începutul perioadei erau goți, unii dintre goții de mai târziu erau carpi. Dar romanii nu știau încă că toate acestea ar trebui numit cultura sântană de Mureș-Cernehov. Dar să revenim la Maximinus. Vestea despre rebeliunea din Africa l-a primit-o foarte rău, evident. Istoria Augusta ne spune că în ziua când a aflat-o, el a băut atât de mult de ciudă, încât a doua zi nu-și amintea nimic și suita sa speriată a fost nevoită să mai comunice odată noutatea. Și mai mult decât noutatea despre elevarea gordienilor, el a fost deranjat despre știrea că Senatul Romei a trecut de partea lor și l-a declarat dușman al Imperiului. Aceasta doar îi confirma cele mai rele bănuieli despre clasa senatorială și el a decis să o elimine integral. Urma să vină cu legiunile sale în Italia și să execute orice senator pe care a reușit să pună mâna. Dar, fiind în primul rând un soldat al Imperiului și încă unul bun, mai întâi a făcut aranjamentele pentru a lăsa frontiera protejată. Dacă ar fi pornit imediat spre Alpi, rebelii nu ar fi avut nicio șansă, însă el s-a asigurat că după plecarea sa, Germania, Zigii, Goții și Carpii nu vor avea nicio șansă să se strecoare în Imperiu. Și a pornit spre Italia doar peste câteva zile. Experimentatele legiuni din Panonia, trecut prin atâtea războaie și lupte, au traversat Alpii și au început avansarea în valea râului Po. În Roma, împărțirea atribuțiilor era clară. Balbinus a rămas în oraș să ocupe de administrarea acestuia, Pupienus a plecat grăbit în nordul peninsulei să încerce să înșghebe ceva apărare, iar Gordian al III-lea urma să stea frumos și adorat de popor în palat. Să înfrunte legiunile dunărene într-o bătălie în câmp deschis ar fi fost curată sinucidere. De aceea Pupienus a decis să se concentreze pe apărarea orașelor fortificate. Statul său major era în orașul Ravenna, care, apropo, va deveni foarte important în viitor. El se afla în nord-estul Italiei, era un important nod de comunicații cu restul Europei, fiind aproape de ieșire de pe peninsulă, iar pământurile mlăștinoase ce înconjurau orașul îl făceau ușor de apărat.
dar legiunile lui Maximinus nu au reușit să ajungă nici la Ravenna. Trecând de Emona, actuala Ljubljana, care a fost abandonată de locuitori la apropierea lor, și de munți, legiunile s-au proptit în orașul fortificat Aquileia. Apropo, ca să vă dau o perspectivă contemporană a poziției lor, Ravenna se află puțin mai la sud de Veneția, iar Aquileia e un orășel cu 3500 de locuitori, puțin mai la nord-est de Veneția. Iar orașul Veneția pe atunci încă nici nu exista. În perioada aceea Aquileia, principalul port italian din nordul Adriatic, avea o populație de 100.000 de locuitori. Anume, zidurile acestui oraș au oprit avansarea marcomanilor pe timpul lui Marc Aureliu, cel adevărat. Și după invazia germanilor în Italia, apărarea orașului a fost și mai mult îmbunătățită și întărită de Marc Aureliu, fiind înțeleasă importanța lui strategică. Când coborai din munți, din Alpi și intrai în valea râului Po, aveai de trecut pe lângă acest oraș-cetate. Oricum, aceasta fusese în 163. În anul 238, zidurile orașului erau destul de delăsate. Papienus a trimis în oraș 2 senatori din nucleul de rezistență față de Maximinus să coordoneze apărarea acestuia. Herodian ne povestește că zidurile orașului au fost întărite în mare grabă și, apropo, săpăturile arheologice confirmă aceasta. Intrarea în port a fost blocată cu turnuri construite cu tot ce le-a căzut la îndemână localnicilor. Blocuri luate din alte construcții, coloane sparte, tot asta cimentat într-un zid aproximativ. Maximinus a propus orășenilor obișnuitul aranjament propus orașelor asediate. Se predau și sunt amnistiați sau rezistă și sunt distruși. Senatorii trimiși de Roma au reușit să convingă orășenii să apere orașul. Și mai departe, ei, îngroziți, au putut vedea cum uriașa armata lui Maximinus încercuiește orașul, fiecare cohortă ocupând locul atribuit ei în planul de asalt. O demonstrație impresionantă și înfricoșătoare a puterii imperatorului. Oricum, orașul a rezistat unui prim atac frontal și Maximinus a fost nevoit să înceapă un asediu în toată legea, ceea ce nu era în avantajul său. Armata sa uriașă putea exista doar atâta timp cât avea logistica asigurată, primea fluxul cel continuu de merinde adunate din tot imperiul și gestionat din Roma. Evident, din momentul rebeliunii, acest flux a fost oprit și Pupienus a avut grijă ca armata lui Maximinus să nu găsească în nordul Italiei altceva decât orașe părăsite și hambare goale. Moralul armatei a început să cadă foarte repede. În Ravenna, Pupienus continua să adune și pregătească armată cu care intenționa să oprească eventual avansarea spre sud al lui Maximinus. Marea Adriatică a fost blocată pentru a opri orice convoi alimentare să ajungă la legiuni. În rândul armatei se răspândeau zvonuri despre ceea că în toată Italia se adună armate pentru a înfrunta, că Moesia, provincia de unde ei veneau, deja a trecut de partea senatului și noilor imperatori. Bolile au început să se răspândească în rândul asediatorilor. Iar temperamentul lui Maximinus acum deja începe să fie o problemă majoră. El totdeauna a fost foarte sever și era respectat pentru aceasta de oști. Dar acum furia lui pe senat, pe Italia și pe tot imperiul, care se spărgea neputincioasă de zidurile Aquileiei, a fost întoarsă contra propriei armate. În încercările lui de a menține disciplina în armata sa și să obțină rezultate în război, el aplica pedepse la cele mai mici încălcări și pedepsele cele erau neproporțional de severe, cum era, de exemplu, executarea a 2 dintre generalii săi pentru încercările nereușite de cucerirea orașului. Aici îmi amintesc de un alt exemplu de oaste înfometată de soldații lui Iulius Cezar sub Farsala din episodul 26. Iulius, cu geniul său de motivare și înțelegerea oamenilor, avea o armată gata să moară de foame împreună cu el, o armată care mânca pâine făcută din rădăcinile plantelor
și ostași care aruncau pâine în legionarii lui Pompei să le arate că sunt gata să îndure orice împreună cu generalul lor. Cred că noi toți deja am înțeles că Maximinus Tracul nu era Iulius Cezar. Cam la o lună de la începutul asediului, la sfârșitul lui aprilie 238, un grup de ofițeri din legiunea a doua Partica și garda pretoriană au intrat în cortul imperatorului și l-au ucis acolo pe el și pe fiul său. Maximinus avea 65 de ani, fiul său 21 și domnia sa a durat 3 ani. Majoritatea legionarilor au primit noutatea asasinărilor cu ușurare. Capetele imperatorului și cezarului au fost ridicate în sulițe în fața porților orașului, arătând încheierea asediului. Locuitorii orașului s-au amestecat cu legionari într-o frenezie de fericire. A fost organizat un ermarou uriaș în care legionarii puteau să-și procure mâncarea mult dorită și ei toți au dat vina pe nebunia ultimelor luni pe Maximinus. Nu prea am ce comenta de bine despre Maximinus Tracul, în afară de aceea că a fost un soldat bun și că probabil era din neamul Carpilor. El a asasinat pe Alexandru Sever și acela era ultima apărare, ultima barieră în calea crizei secolului III. Semnele crizei și declinului erau vizibile de mult, vorbesc despre el deja de câteva episoade. Și domnia lui Alexandru, care a fost lungă de 13 ani, a dus un răgaz imperiului și o tentativă de recuperare. Însă legionarii au pus capăt acestei domnii și l-au ridicat la putere pe un legionar arhetipal, pe cineva care întruchipa tot ce poate caracteriza un soldat. El a dus război, el a apărat frontiere, el a subordonat toată economia imperiului necesităților armate și a ignorat toate celelalte aspecte ale administrării imperiului. Și mai era și răzbunător și bănuitor, eliminându-i pe toți care îi păreau amenințare. Maximinus a fost un imperator rău. Legiunilor le s-a ordonat să revină la garnizoanele lor permanente de prin provinciile lor. Pienus a revenit spre Roma, liniștea în imperiu a fost restabilită. În viață au rămas doar 3 imperatori din cei 6 ai anului 238. În Roma, însă, lucrurile nu erau deloc liniștite. Toată perioada de la numirea celor 3 imperatori în oraș nu au conținut dezordinile. O parte din garda pretoriană, fidelă lui Maximinus, se baricadă în cazarme și era într-un asediu continuu, săvârșind din când în când niște contraatacuri de acolo și odată incendiind chiar o parte mare a orașului. Balbinus a scos o mulțime de decizii și hotărâri pe care însă nimeni nu le îndeplinea. Și la revenirea lui Pupienus în oraș se dovedi că imperatorii nu au nimic în comun, viziunile lor diferă la orice întrebare esențială și că fiecare dintre ei se consideră mai important și mai bun ca celălalt. Între ei imediat a început o luptă tot mai acută pentru influență și putere. Și în curând, exact ca pe timpurile lui Caracalla și Geta, palatul a fost împărțit în două și imperatorii evitau să se întâlnească în afara evenimentelor publice. În garda pretoriană, datorită faptului că aceasta a participat la asasinarea lui Maximinus, nu s-au făcut mari schimbări sau ajustări în componența gărzii. Pienus a adăugat gărzii un detașament de călăreți din provinciile germane și cam atât. Iar în gardă au rămas o mulțime de persoane care îl susținuseră pe Maximinus sau care considerau că garda ar trebui recompensată pentru asasinarea acestuia sau care considerau că gărzii pretoriene este refuzat rolul ei important în stat și condusul acestuia. Nu știm care ar fi fost motivul exact, dar pe 29 iulie 238, un detașament de gardieni pornit din cazarma lor spre palat ca să se clarifice cu acei 2 imperatori. Imperatorii au fost informați despre aceasta. Pupienus a ordonat să fie chemat de urgență detașamentul de călăreți germani pentru a-i apăra. Iar Balbinus, presupunând că toate acestea e doar o manevră a colegului său pentru a prelua puterea, a anulat acest ordin. Gardienii au ajuns la palat, paza a fugit, imperatorii au fost scoși în piață, umiliți acolo public
iar când s-a aflat că detașamentul german s-a pornit totuși în apărarea lor, au fost pur și simplu uciși și lăsați în stradă. Conducerea comună a imperatorilor Pupienu și Balbinus a durat în jurul la 4 luni. Și brusc și neașteptat pentru toți, la vârsta de 13 ani, cezarul Gordian al III-lea a devenit imperatorul Gordian al III-lea, al VI-lea și ultimul imperator al anului 238. Acum, eu tot vorbesc despre criza secolului III, că iată, ea vine. Prieteni, noi deja suntem în criza secolului III până la brâu. Istoricii mai discută care anume ar fi momentul declanșării ei, unii ridicându-se în timp până la moartea lui Marc Aureliu, acel adevărat, sau la venirea la puterea severilor, sau la Caracalla. Însă chiar și cei mai conservativi dintre ei spun că moartea lui Alexandru Sever la sigur este acel moment când criza s-a instaurat. Una din caracteristicile crizei este seria de așa numiți imperatori de cazarmă, imperatori elevați de unitățile lor militare. Noi deja avem un prim astfel de exemplu pe Maximinus. Deosebirea majoră între ei și imperatorii anteriori elevați de armată consta în originea lor. Și Claudius, și Vespasian, și Septimius toți erau de origine senatorială. Pe când seria de imperatori ce vor fi elevați în secolul III vor fi toți din rândul ostașilor, ignorându-se complet originea lor. Și vreau să mai menționez și atitudinea armatei. Chiar și după moartea lui Maximinus, când ostașii s-au pocăit pentru aceea că și-au părăsit pozițiile de la frontieră, de apărători ai Imperiului, și au venit să cucerească și să pradă orașele care trebuiau să le protejeze. Eu nu pun mare valoare pe pocăința aceea. Ei au pierdut războiul, era și normal că vor conștientiza după aceasta gravitatea greșelii lor. Însă dacă ei ar fi reușit să cucerească acuile, ar fi prădat orașul și ar fi ucis, violat locuitorii săi fără nicio reținere. Și această atitudine oportunistă a lor se va menține și în viitor. Vor face totdeauna ce vor considera ei că este în interesul lor. Nu vor pune niciun preț pe interesul public sau al cetățenilor și de fiecare dată când vor fi strânși la perete, imediat se vor păcăi și se vor lăsa de necuratul, până la următoarea ocazie. La momentul asasinării lui Balbinus și Pupienus, imperatorii pregăteau 2 campanii militare. Primul urma să lupte cu Carpii, care iar răvășeau Dacia, iar al doilea urma să meargă în Asia, să oprească avansarea lui Ardașir. După asasinarea lor, doar prima operațiune militară a fost realizată, condusă de unul dintre eroii apărării Aquileiei. Pentru o campanie în est, la moment, nu erau nici forțe, nici persoane potrivite și nici logistică necesară. Așa că în 238 orașele Nisibis și Carchia au fost lăsate în mâinile persanilor. Se pare că în spatele lui Gordian, al III-lea, era o alianță senatorială care includea consuli, prefecți, pretorieni și prefecți urbani. Din păcate, sursele despre domnia sa sunt și mai puține decât despre Maximinus. Herodian, care a mai trăit un deceniu după moartea lui Maximinus, a tăcut înțelept despre timpurile curente scrierii istoriei sale. Iar fragmentul din Istoria Augustă despre Gordian este pe cât de captivant, pe atât de nesigur și nedemn de încredere. Apropo despre Istoria Augustă, cartea este pretins scrisă pe la finele secolului IV de un grup de 6 istorici și acoperă perioada dintre anii 117 și 284. Unele capitole sunt despre un singur imperator, unele despre 2 sau mai mulți grupați. Și această carte îi scoate din minți pe istorici deja de câteva secole, iar volumul cărților scrise despre autenticitate îi depășește cu mult volumul ei. Unele dintre surse care, apropo, sunt des menționate în carte, a ceea ce îi dă aparent soliditate, se pare că au fost inventate sau cel puțin nu au fost menționate nicăieri în afară de această carte.
cum ar fi, de exemplu, istoria vieții lui Antoninus Pius, scrisă chiar de acesta, sau Vita Heliogabale, biografia lui Elagabalus. Informațiile verificabile din text sunt amestecate abil cu niște exagerări, înfrumusețări sau simplu invenții și falsuri, tehnică care ar fi recunoscută ușor de creatorii de azi de fake news-uri. Textul conține foarte multe anacronisme, uneori există referințe la niște texte care au fost scrise mai târziu decât pretinsa perioada scrierii fragmentelor respective din carte. Limba latină folosită ținea mai mult de o latină vulgară de perioadă mai târzie. Unii dintre autorii acestei colecții se pare că știau despre lucrările altor coautori, unii nu fac nicio referință și aluzie la restul. Aceea ce ar însemna că în istorie au fost pur și simplu adunate de la un editor, ulterior lucrările câtorva istorici independenți și nu a fost un lucru de echipă. Pe la sfârșitul secolului XIX s-a înaintat ipoteza că cartea a fost scrisă cu vreun secol mai târziu decât pretindea ea, că în realitate a avut un singur autor și că ea constituia o mistificare foarte abil și subtil făcută. Cărțile folosesc o limbă foarte similară, toate se conțin aceleași greșeli de pronunțare. Ele toate fac referințe ample la niște istorici absolut necunoscuți din alte surse, cum ar fi un oarecare Iunius Cordus. Toate folosesc acele jocuri de cuvinte și comparații în descrierea acelorași imperatori. Chiar și numele autorilor par a fi niște referințe culturale subtile la fragmente din opera lui Cicero sau persoane publice din perioada scrierii cărții. În anii 1950, lumea științifică a decis, în sfârșit, să decidă că cărțile sunt mistificări ale unei singure persoane și nu prezintă interes istoric. Și istoria Augustă a fost decăzută din lista surselor credibile. Dar aceasta nu a făcut-o mai puțin tantalică pentru toți care studiază perioada. Cartea e atât de suculentă și mustește cu atâtea detalii savuroase pe care nu le mai poți găsi nicăieri în altă parte, încât pur și simplu nu poate fi ignorată. Odată cu dezvoltarea metodelor de analiză lingvistică la calculator, ea a fost iar și iar supusă verificărilor pentru a se stabili dacă textul aparține aceleași persoane sau cartea a avut mai mulți autori. Testele inițiale au arătat că autorul era unul singur. În deceniile următoare, ele au fost criticate pentru a fi prea simpliste și superficiale. Au fost rulate multiple teste suplimentare, mult mai complexe. Unele au spus că autorii au fost mai mulți, unele au spus că nu este clar nimic. În concluzie, problema este încă deschisă. Poate au fost mai mulți autori, iar anacronismele se datorează lucrului unor editori mai târzii. Poate unele dintre sursele citate în carte chiar au existat și narațiunea de acolo este, dacă să lăsăm la o parte exagerările epice adăugate pentru a face textul mai dramatic, destul de fidele realității. Dar dacă nu, bine, eu pot înțelege și aprecia o mistificare făcută bine și cu gust, dar oricum, dacă istoria Augustă este creația unui singur autor, genial și cu un sens mai specific al umorului, eu cred că în iadul istoricilor există un ceaun special instalat pentru el, unde el se prăjește de o eternitate și oricum râde și acum de noi. Deci, de ce povestesc toate acestea? Despre perioada în care intrăm, practic nu există alte surse decât această istorie Augustă și poate niște referințe ocazionale mult mai târzii. Voi încerca să fac sens din informațiile despre ce va urma, iar pe voi vă rog să țineți minte pe ce surse ne bazăm. Să revenim la tânărul Gordian. După cum spuneam, în spatele lui Irase pare o coaliție întreagă de senatori care îndeplineau funcția de regenți până când el ar fi crescut. Probabil. Istoricii vorbesc de o fracțiune africană din senat și conducerea imperiului, aduși toți în Roma de severi, care i-au susținut mai întâi pe gordienii din Africa, primul și al doilea, și apoi au condus prin intermediul nepotului lor.
Mama lui la fel avea un rol important, deși poate nu atât de dramatic ca în cazul lui Alexandru Sever. Dar cea mai reușită mișcare a mamei sale și a Consiliului său de regență a fost să-l căsătorească când a ajuns la vârstă legală pentru căsătorie, 14 ani, evident, cu Tranquilina, a ceea ce l-a adus în cercul apropiat al imperatorului pe Timisiteus, tatăl acesteia. Timisiteus era un oficial cunoscut și respectat, care își început cariera militară și publică pe timpul lui Caracalla, a fost procurator și guvernator în mai multe provincii. Se pare că el a avut un rol important în răsturnarea lui Macrinus în favoarea lui Elagabalus. A fost unul dintre oamenii de încredere al lui Alexandru Sever, ceea ce l-a făcut evident indezirabil pe timpul lui Maximinus. Timesisteus a fost trimis în Asia să adune impozite pentru armatele noului imperator. După moartea acestuia a devenit procurator în provinciile galice. Mențiunile despre el în istorie, dar și în inscripțiile găsite de arheologi, toate sunt de laudă și îl caracterizează foarte bine drept administrator și persoană. El a fost numit drept prefect al gărzii pretoriene și această decizie a fost una foarte reușită. El era fidel imperatorului, el avea experiență de administrator și general, el era respectat în tot imperiul. Iar ca bonus suplimentar, care puțin interesează istoria, dar oricum este foarte important, se pare că tânărul Gordian era fericit în căsătoria sa. Dar, da, istoria nu prea are timp pentru fericirea oamenilor. Ardașir, regele persan, fondatorul dinastiei Sasanizilor, ținând cont de vârsta sa avansată, l-a elevat în 240 pe fiul său, Shapur I, să fie coleg la condus regatul. Iar la moartea tatălui său în 242, Shapur a devenit unicul rege. Și evident, încă de la elevarea sa, el cu energie înnoită a atacat eternul dușman, Imperiul Roman. Dar recentele succese ale sasanizilor în fața romanilor se datorau mai mult lipsei de inițiativă și talent al conducătorilor romani în regiune, nu superiorității armatei persane. Fiindcă, în pofida tuturor vicissitudinilor și furtunilor interne, mașinăria aceea militară perfectă care erau legiunile romane își menținea eficiența. Shapur va avea în curând experiența unei armate romane motivate și bine conduse, experiență memorabilă, să zic, pentru el. Imperatorul și socrul său au adunat o armată semnificativă și au plecat în Asia. În 243 a avut loc o bătălie majoră lângă Resena, în care legionarii romani conduși de Simesiteus le-au arătat amatorilor lui Shapur ce înseamnă armată profesională. Persanii au abandonat Nisibisul și Singara, dura Europa s-a fost salvată de romani de la cucerire la limită, iar Hatra, capitala unui mic regat prins între imperii, care până atunci era de necucerit nici pentru romani, nici pentru parți, fusese în sfârșit cucerită de Shapur și rase de pe fața pământului. Timisiteus planifica continuarea campaniei spre Ctesifon, capitala perșilor. Însă în același an, 243, s-a îmbolnăvit de dezinterie și foarte repede a murit. Gordian a rămas fără principal său aliat și susținător. Cineva din conducerea gărzii pretoriene, un oarecare Gaius Iulius Priscus, l-a convins pe imperator să-l încerce pe rolul de șef al gărzii pe fratele său, Marcus Iulius Filip, care a devenit și regentul tânărului imperator. Ce a fost mai departe, noi nu știm cu certitudine, deși versiuni sunt multe. Campania în Asia a fost încheiată, Gordian al III-lea a decedat, iar Filip a fost aclamat de legiuni drept noul imperator și a revenit în Roma. Versiunea general acceptată în sursele latine este că Filip a fost de la bun început rău intenționat și tânărul Gordian a fost asasinat. Și poate chiar și moartea lui Trimisiteus nu a fost întâmplătoare. Însă, sursele persane ne mai vorbesc despre continuarea campaniei romanilor în anul 244.
avansarea lor spre Ctesifon și despre o bătălie avută între legiunile romane și armata pe care a reușit să o înșghebe Shapur. Bătălie în care persanii au câștigat și imperatorul roman a fost ucis în luptă sau a fost asasinat la scurt timp după aceasta de ofițerii săi dezamăgiți. În acest caz, cumva, Filip nu mai apare atât de machiavelic, iar în cazul morții imperatorului în luptă, în genere, inocent. Oricum ar fi, campania glorioasă din 243 nu a avut o continuare în 244 și romanii au declarat războiul încheiat. Și poate, dacă Trimisiteus ar fi băut apă mai curată sau nu ar fi fost otrăvit și romanii ar fi cucerit capitala persană și l-ar fi înfrânt pe Shapur, istoria ar fi arătat cu totul altfel. Următoarele 500 de ani, cel mai permanent și marcant lucru în istorie va fi lupta între romani și persani, ambele părți cheltuindu-și toate forțele și energia în această luptă, și vor fi absolut nepregătite când în regiune va apărea o nouă putere pe aripile unei noi religii. Iar Shapur, după acea înfrângere inițială, își va reveni, își va învăța lecțiile și mai departe în istoria persană va fi cunoscut drept Shapur cel Mare. Filip și fratele său erau originari din Siria, așa că în istorie el ne-a rămas drept Filip Arabul. Fratele său Gaius Priscus, care a ajutat la elevarea sa, a rămas în Siria, se pare pe post de co-imperator în jumătatea de est a Imperiului, iar Filip s-a întors spre Roma să consolideze puterea lor. Ei au încheiat o pace grăbită cu persanii pentru a se putea ocupa de stabilirea propriei dinastii, ceea ce a dat lui Shapur timp să-și consolideze puterea și armata. Și unele surse zic chiar că frații au cedat Persiei Armenia, eternul teritoriu disputat, și au plătit și un tribut semnificativ persanilor. La revenirea în Roma, Filip a fost, fără mare obiecție, acceptat de senat drept imperator, al doilea imperator de rang ecuestru după Macrinus. Dar deja după barbarul Maximinus, cred că nu mai conta așa mult originea și rangul imperatorului. El îl elevă la tron și pe fiul său, Severus, pe care a început să-l pregătească pentru continuarea dinastiei. Apropo, în discuțiile istoricilor de ce fratele său l-a promovat pe Filip drept șef al gărzii pretoriene și apoi imperator, deși putea probabil să ajungă și singur în aceste poziții, anume factorul dinastic pare a fi decisiv. Filip avea un fiu potrivit pentru continuarea dinastiei, Gaius Priscus, fratele său, nu avea, sau cel puțin noi nu știm nimic despre aceasta. Severianus, cumnatul său, a primit în administrare Moesia și Macedonia. Despre fratele său am mai spus, următorii ani el a fost practic conducătorul unipersonal al estului Imperiului. În acei 5 ani cât Filip Arabul a fost la putere, nu prea s-au petrecut multe chestii. El a făcut o reformă fiscală, cel puțin în provincia Egipt. Impozitarea în tot imperiul devenea tot mai aspră pentru a putea face față menținerii legiunilor, dar și programelor de infrastructură. El și-a reconstruit orașul său natal din Siria, în stil italian. Presiunea fiscală a provocat câteva revolte, cel puțin 4, în primii ani ai domniei sale, în special în Asia, unde guverna Priscus. Și important pentru mersul de mai departe a istoriei, probabil pentru optimizarea cheltuielilor, el a încetat plățile, donațiile, stabilite de pe timpul lui Maximinus triburilor de la nord de gurile Dunării. Am povestit despre el la începutul episodului. În anul 245, carpii noștri au invadat teritoriul Daciei, au trecut prin legiunile de acolo ca prin unt și au atacat Moesia, amenințând Balcanii. Filip a fost nevoit să părăsească Roma și să vină în Filipopolis, numit așa în cinstea lui Filip Macedonianul, nu al lui, actualul Plovdiv. De aici el a coordonat operațiunile militare contra carpilor, care au fost împinși înapoi peste Dunăre și apoi alungați și din provincia Dacia. În 246, Filip a putut să declare victoria asupra lor și și-a asumat titlul Carpicus Maximus.
În aprilie 248, conform socotelilor romanilor, se împlineau 1000 de ani de când Romulus a fondat orașul. Romanii, locuitorii orașului, așteptau o mare petrecere și Filip le-a împlinit așteptările. Au avut loc ludii seculare, jocurile seculare, despre care martorii spun că au fost magnifice. Și în momentul acela, imperiul condus de Filip părea la fel de mare și puternic ca cel al lui Severus sau Traian și la sigur mai mare ca al lui Octavian. E o ironie a istoriei că i-a așteptat romanii mai întâi să-și serbeze 1000 de ani și doar apoi imperiul lor a început să se desfacă în bucățele. Și da, ei și-au meritat acest moment de glorie și da, toate lucrurile ajung la un sfârșit odată și odată. În pofida atmosferei festive, situația în Imperiu continua să se înrăutățească. Noi și noi revolte apăreau una după alta, peste tot. A ceea ce anterior era ceva neobișnuit și rar, o rebeliune în una din provincii, acum devenea ceva normal. Probabil o fi mai mulți factori aici și erodarea autorității titlului imperial, după ce se dovedi că imperator poate deveni cam oricine. Și oricui nu era lene putea încerca să instaureze dinastia sa. Și impozitarea tot mai opresivă, combinată cu diminuarea cheltuielilor pentru dezvoltarea infrastructurii provinciilor. La fel, nu adăugau puncte de încredere administrației centrale. Legionarii de mai multe ori s-au convins că asta ei sunt acei care pot face imperatori și de ce nu ar folosi această opțiune. Și desele și multiplele atacuri asupra Imperiului din diverse părți mulțumea atât localnici cât și militari din zonele respective, care vedeau în lipsa de răspuns a autorității centrale o confirmare a slăbiciunii acesteia. Una din revoltele care îl îngrijorau pe Filip era a lui Iotapian, iscată în provinciile de est. Revolta era contra taxării foarte severe organizate de Priscus. Uzurpatorul și-a făcut capitala în Antioch și părea un pericol major. Și în Moesia, legiunile de acolo au elevat un imperator al lor, un ofițer pe nume Marinus Pacatianus. Iar revoltele legiunilor de pe Dunăre erau totdeauna de pe timpul lui Septimius temute în Roma. Filip era într-atât de demoralizat de revoltele care răsăreau peste tot, una după alta, încât a propus senatului să plece din postul de imperator. Un timp senatorii au tăcut, poate de teama unui nou război civil, poate în susținerea tacită a propunerii imperatorului, pe care nimeni însă nu avea curajul să o facă vocală. Dar unul dintre senatori, Decius, a luat cuvântul și a convins imperatorul și pe colegii săi că rebeliunea de pe Dunăre e doar încă o rebeliune, care va fi înăbușită ca și restul rebeliunilor din ultima perioadă. Imperatorul a fost impresionat de discursul, curajul și corectitudinea lui Decius și l-a propus pe el în fruntea armatei trimise să se readucă în supunere legiunile din Moesia și să impună disciplina în rândul lor. Decius a mers încolo, la vestea venirii unui reprezentant al imperatorului legionari, ca de obicei, și au înțeles greșeala și au executat uzurpatorul elevat tot de ei. Oricum, legionarii presupuneau că vor fi pedepsiți până la urmă pentru rebeliunea lor. De aceea au găsit o soluție mai neobișnuită. Au luat și l-au declarat pe Decius drept imperator. Mai ales că, spre deosebire de fostul lor candidat, Decius nu era chiar un nimeni, era cunoscut în imperiu, avea experiență militară vastă, deși nu prea avea talent militar, și avea mai multe șanse să se mențină în funcție. Într-o dimineață, căreul de legionari l-a surprins aclamându-l lui imperatorul lor. Sursele menționează că el a fost reluctant în a accepta acest rol și este evident că el nu era reluctant chiar într-atât încât să-l refuze. Deci o să a devenit încă unul dintre imperatorii uzurpatori din perioada aceea, cu o mică deosebire față de toți restul. El va reuși să ajungă unicul imperator. El, cu legiunile sale, a pornit spre Italia. Deși se poate presupune asta, legiunile sale au pornit luându-l și imperatorul cu ele spre Italia.
Filip a adunat și el ce a putut oși de pe peninsule și le-a ieșit în întâmpinare. Era evident că armata sa nu era pe măsura legiunilor de veterani de pe frontierele Imperiului. Însă anul celor 6 imperatori arătase că și Italia poate opune rezistență dacă este nevoie. Dar Decius nu era Maximinus, de care s-ar teme toți, iar Filip nu avea în spate susținerea poporului și senatului. Așa că, chiar dacă Italia putea opune rezistență unui uzurpator, nu acesta a fost cazul. După o luptă scurtă lângă Verona, în anul 249, armata lui Filip a fost pusă pe fugă. Filip și fiul său au fost executați, iar Decius a venit în Roma pentru ca senatul să-i confirme funcția. Filip Arabul a fost la putere 5 ani. Apropo, chiar la atribuirea lui titlului de imperator de către senat, lui Decius i s-a mai dat și cognomenul Traian, Mesius Quintus Traianus Decius. Numele atât de mult s-a prins de el, încât în cărțile sibililor el este menționat drept un împărat bun în ale războiului, care se trăgea din daci și avea numărul 300. Numărul 300 era valoarea numerică a literei grecești tau, prima literă din Traian. Cât despre daci, toți istoricii spun că sibilele au greșit și Decius era din Panonia, de lângă Sirminum, dar evident nu putem trece pe lângă această mențiune. Decius, ajuns la putere, imediat a identificat principala problemă cu care urma să lupte, cauza tuturor beleilor Imperiului. Și nu, acestea nu erau schimbările în demografie sau bugetul profund deficitar sau amenințările militare la frontierele Imperiului. Nu. Problema era decăderea moralității, a virtuților cele romane care au permis Romei să supraviețuiască 1000 de ani și să ajungă să domnească asupra lumii. El a identificat două soluții, și anume, orice cetățean al Imperiului urma să facă câte o jertfă zeilor și urma să fie restabilită funcția de cenzor, care ar fi putut urmări menținerea moralității societății. Și în aceste măsuri era desigur o mare problemă. Edictele lui Decius îi exceptau explicit pe iudei, mă refer la adepții iudaismului, nu la etnie evreiască, deși ele se suprapuneau aproape perfect. Încă de pe timpul lui Iulius Cezar și Octavian, regula era de a le permite evreilor să-și caute de religia lor și iudaismul era considerat religia licită, o religie permisă pe teritoriul Imperiului. Însă creștinii nu aveau un astfel de statut. Ei, în genere, nu aveau niciun alt statut decât sectă periculoasă. Inițial, creștinismul era văzut doar ca o superstiție, apoi ca o sectă a religiei iudaice. Însă atât creștinii cât și iudeii au depus toate eforturile posibile să distanțeze cât mai mult unii de alții și la acest moment în istorie deja tuturor le era clar că creștinismul nu mai este iudaism, deși nu prea era cunoscut ce anume este. De aceea creștinii nu beneficiau de excepția făcută pentru iudaism, deși erau și ei o religie monoteistă. Și evident, creștinii nu puteau aduce o ofrandă zeilor romani sau imperatorului, aceasta era contra credinței lor. Procedura era următoare. Toți aveau o lună să aducă jertfele solicitate în locuri potrivite față de martori și primeau după aceasta o confirmare că au făcut-o, o chitanță. Iar peste o lună, autoritățile locale verificau prezența chitanței și cine nu o avea urma să fie declarat trădător. Și apropo, aveam mai multe astfel de chitanțe, să spun păstrate anume din această perioadă. Citez traducerea unei dintre ele. Către cei responsabili cu sacrificiile satului Teadelfia din partea Aureliei Belias, fiica lui Peteres, și a fiicei sale Capinis. Noi totdeauna am făcut sacrificii zeilor și acum, în prezența voastră, în conformitate cu regulile, am făcut libații. Au gustat și au turnat lichidele de rigoare, când la Paștele Blajenilor mai beți puțin vin din pahar și restul vărsați pe mormânt, să știți că faceți o libație și că aceasta se trage dintr-o vechime cu mult dinaintea creștinismului.
Și am sacrificat și am gustat din ofrandele și vă cer să ne certificați acest lucru mai jos. Prosperitate vouă. Mâna a doua. Noi, Aurelius Serenus și Aurelius Hermas, v-am văzut sacrificând. Mâna a treia. Eu, Hermas, certific. Mâna întâi. Anul întâi al imperatorului Cezar Gaius Messianus Quintus Traianus Decius Pius Felix Augustus, Paune 27, ce ar însemna 21 iunie 2050. Încheia citatul. Comunitățile creștine imediat au identificat aceasta ca fiind ceva inacceptabil pentru un creștin. Acum, evident, erau soluții să eviți aceasta. Mulți au fugit și s-au ascuns. Cum ar fi, de exemplu, papa din Alexandria Dionisus. Apropo, după cum vedeți, papa poate fi nu doar de la Roma. Mai multe biserici își numeau așa episcopul. De altfel, în nume de aceasta noi spunem papa de la Roma, ca să-l deosebim de alți papi. Sau episcopul Cartagenei Ciprian, la fel, a fugit. Mulți au mituit oficiale pentru a primi chitanță sau pentru a se nota că au avut chitanță. Probabil și mulți oficiali nu au fost foarte stricți în impunerea edictului, fiindcă simpatizau creștinii sau nu simpatizau pe Decius. Mulți, din diverse motive și circumstanțe, au mers și au făcut jertfele cele nenorocite, încercând apoi să ceară iertarea lui Dumnezeu și comunității și să roage să fie primiți înapoi. Și au fost mulți care au refuzat să pășească peste credința lor. Papa de la Roma, Fabian, patriarhul Antiohului Babilas și episcopul de Ierusalim Alexandru. Evident, aceștia sunt doar creștini renumiți care au devenit martiri pe timpul lui Decius. Numărul exact nu-l cunoaștem, istoricii contemporani apreciază această cifră la 3.000-3.500 de persoane. Aceste persecuții au dus apoi la apariția novatianismului, a unei din ereziile timpurii din cadrul creștinismului, care și-a luat numele de la Novatian, unul dintre înalții prelații ai bisericii. După ce au trecut pregonirile lui Decius, evident, foarte multă lume a început să se ceară înapoi în comunitatea creștină. Biserica a ocupat o poziție echilibrată pe această problemă. Da, iertarea nu trebuie să se dea ușor pentru a nu încuraja astfel de trădări ale credinței, dar în același timp recomanda înțelepciune, înțelegere pentru slăbiciunea umană și, nu în ultimul rând, iertare creștinească. Însă Novatian a ocupat o poziție mult mai intransigentă, susținând că trădătorii credinței nu mai pot fi primiți înapoi în sânul bisericii. Și era susținut de foarte mulți. Imaginați-vă sentimentul lor, a celor care nu au cedat presiunilor și amenințărilor, de superioritate, dispreț și dezgust față de toți acei slabi de fire. În sfârșit, credința se curățese de toți cei nedemni și în împărăția Domnului urmau să ajungă doar ei, o mână de credincioși adevărați, și aici biserica propune să primească pe toți înapoi. Novatian s-a opus vehement acestei decizii, polarizând comunitatea, a fost excomunicat și și-a făcut împreună cu credincioși adevărați biserica sa. Țineți minte, în episodul 41 comparam creștinismul cu un copac, din tulpina căruia tot cresc și cresc noi crengi, ele toate excomunicându-se reciproc. Cine credeți că erau credincioși mai corecți, să spun, novationiștii sau restul creștinismului? Și o altă consecință a acestui episod, autoritățile romane și-au dat seama de anvergura pe care a luat-o creștinismul, de numărul imens al creștinilor în imperiu și de impactul pe care el au asupra imperiului. Și ținând cont de aceea că credința avea o importanță atât de mare pe timpul acela și toți considerau că zeii sau Dumnezeu joacă un rol hotărător în tot ce se petrece, evident că pentru purtătorii religiilor tradiționale din Imperiul Panteonului Sintetic Greco-Roman, creștinii care refuzau să aducă ofrande zeilor și astfel îi supărau, au devenit o cauză evidentă și majoră a tuturor problemelor care se confrunta Roma.
Pe parcursul decenilor următoare, persecutarea creștinilor a devenit o chestie răspândită și obișnuită, avându-și culminație pe timpul lui Dioclețian. Oricum vom mai reveni la creștinism și evoluția lui de când l-am lăsat, la începutul secolului II, și până unde vom fi cu narațiunea. Și episodul cel va fi înainte de să devină imperator Constantin. După venirea lui la putere și după primul Consiliu Ecumenic trecut la Nicea, creștinismul va deveni o parte a narațiunii de bază și încă una foarte importantă. Dar mai avem vreo 2 episoade până atunci. Revenind la acțiunile lui Decius ca imperator, el a trimis legiunile de pe Dunăre înapoi la locul slujbei, cu o donație generoasă în buzunare. Legionarii de acolo erau nerăbdători să arate în sfârșit triburile goților de după frontieră cine este adevărata putere militară din regiune. Și ei sperau că degrabă imperatorul elevat de ei va porni o campanie militară care să pună lucrurile la locurile lor. În curând, ei însă vor înțelege că poate își exagerau puterea și nu ar fi trebuit să fie așa dornici de un război cu goții. Și probabil această conștientizare va veni când ei vor fi deja hăcuiți în glodul însângerat al unei mlaște. Și am ajuns în sfârșit la primul război gotic. Dar aceea că el este numit primul nu înseamnă că e prima ciocnire militară a goților cu romanii. Din cauza utilizării nediscriminatorii a denumirii de sciți de către cronicarii romani, este dificil să știm care anume tip de sciți generici când a atacat Imperiul. Prima incursiune care poate fi univoc atribuită goților este din anul 238, când goții au atacat Histria din Dobrogea, au distrus orașul și au primit o subsidie imperială să se retragă de acolo. La momentul acela se spune că fostele colonii grecești de după Dunăre, Olbia de la gurile Niprului și Tirasul, cetatea albă de la gurile Nistrului, erau deja cucerite de barbari. Evident de vreo combinație a etniilor din cultura semicee, sarmați, goți și carpi. Propriu zis, invazia cu care a început primul război gotic a avut loc în 248. Probabil. Iordanis ne povestește despre 2 valuri de invazie a greutungilor sub conducerea regelui lor Ostrogota și a tervingilor sub conducerea capeteniei Cniva. Coincidența numelui regelui greutungilor cu viitoarea lor denumire de ostrogoți, normal că a trezit dubii în rândul istoricilor privind veridicitatea acestei informații. La fel de bine, Iordanis putea să deseneze astfel o genealogie imperatorului Teodoric cel Mare, despre care spunea că descinde din Ostrogota. Însă, relativ recent au fost descoperite niște fragmente din cartea scitică a atenianului Dexippus, care a fost contemporan al evenimentelor și care a luptat cu goții în 267, manifestând un curaj personal deosebit. Și unele fragmente noi din cartea sa, descoperite recent, confirmă existența regelui goților Ostrogota. Goții, sub conducerea sa, au invadat și prădat Moesia și Tracia. Iordanis ne spune de o armată de 300.000 de oameni, compusă din goți, taifali și astringi, 2 triburi probabil tot gotice, peucini, probabil aceia ce mai rămas din bastarni de la gurile Dunării, și carpi. Presupunând o exagerare cam de 10 ori obișnuită la autorii antici, avem armată de 30.000 de ostași, ceea ce tot este impresionant. Invazia a fost un succes inclusiv din cauza neglijenței detașamentelor ce păzeau frontiera. După acest incident, oștenii din garnizoanele de la frontieră au fost declarați vinovați de el și lăsați la vatră, fără onoruri. Ei s-au supărat și s-au alăturat goților. Și i-au încurajat pe aceștia să repete incursiunea. Ea a fost condusă de această dată de 2 dintre conducătorii de oști al lui Ostrogota, Argedo și Gunderico, incursiunea fiind la fel un succes. Ei iarăși au predat Tracia și au asediat orașul Marcianopolis.
actualul Dievne, din regiunea Varna, din Bulgaria. După un asediu îndelungat, locuitorii le-au plătit goților ca aceștia să-i lase în pace. Oștile lui Ostrogota s-au retras după Dunăre. Aceasta a fost partea povestită doar de Iordanes, față de care noi suntem destul de sceptici, țineți minte. Partea ce urmează a războiului este însă confirmată din mai multe surse și general acceptată. În primăvara anului 250, conducătorul goților Cniva a condus o nouă armată peste frontierele Imperiului. Armata era compusă din goți, carpi, sarmați, bastarni și fugari romani. După ce au depășit apărarea pe limesurile romane, armata s-a împărțit. Carpii s-au îndreptat în provincia Dacia. Noi nu știm dacă în 140 de ani de la ocuparea Daciei de către romani, în rândul carpilor s-au păstrat sau nu legende despre timpurile regatului dacilor și a războiului lui Decebal cu Traian. Poate s-au păstrat și această companie în provincia Dacia era un fel de răzbunare sau recucerire a pământurilor istorice. Poate era natural să se îndrepte pe pământurile unde se vorbea limba lor. Oricum ar fi, aceasta a fost o lovitură fatală prezenței romane în provinciile din Dacia. Din păcate, noi nu știm multe detalii nici despre această campanie, nici despre ce s-a petrecut aici în anii următori. În Imperiu veneau timpuri grele și lupta din greu pentru menținerea lui să nu se spargă în bucățele și nimeni nu mai nota ce se petrecea în provincia periferică de peste Dunăre. Dar să nu uităm că retragerea aureliană va avea loc peste doar 2 decenii și la momentul acela pierderea controlului asupra Daciei de către romani era deja un fapt nu doar împlinit, dar și general acceptat de către romani. Și aproape sigur, această incursiune majoră a carpilor din 250 a declanșat viitoarea retragere. A fost prima lovitură adusă prezenței militare romane din regiune, din seria de lovituri ce vor urma. O parte din armata goților, de peste 20.000 de oameni, a invadat Dobrogea, s-au mișcat în sud, au traversat Balcanii și au asediat Filopopolisul, menționat deja în acest episod. Însăși Cniva, cu restul armatei de circa 70.000 oameni, a traversat Dunărea la actuala Corabia din Oltenia. Ei au invadat regiunea centrală a Moesiei Inferioare, s-au mișcat în sus pe Dunăre până la localitatea Novae, actual Sviștov din Bulgaria. Aici guvernatorul local, Trebonius Gallus, viitor imperator apropo, le-au opus cu succes rezistență și goții s-au îndreptat spre sud, unde era așezat orașul Nicopolis pe Istru, din Bulgaria. Vom mai auzi despre oraș pe timpurile lui Mircea cel Bătrân și Baiezid. Evident, administrația și locuitorii Moesiei și Traciei tot apelau la Decius pentru ajutoare. Imperatorul adună o armată și porni să-și salveze supușii. Apropierea lui goții s-au retras peste munți, Decius i-a urmat. El considera că goții fugeau rupând pământul de el și avansa fără mare precauție. Fuga goților era însă doar o manevră. Ei au întors înapoi și atacară romanii tocmai când aceia își construiau obișnuitul lor for de noapte. Evident, sentinelele erau postate, dar nimeni nu se aștepta că de după deal să apară toată armata goților în formație de luptă. Deci eu să încercă să formeze din ostașii săi o linie de apărare, dar eu au preferat să creeze un șir de fugă. Legiunile cu pierdere enorme și complet demoralizate s-au retras. Deci eu s-a trebuit să fugă la Trebonius Gallus, guvernatorul Moesiei Inferioare, pe care l-am menționat deja, unde au început să adune niște legiuni din forțele militare din provincie și rămășițele legiunilor învinse. Cniva cu armata sa a mers la Filipopolis și a asediat orașul. Asediul a fost lung și greu, goții nu erau foarte buni și nu vor fi buni nici peste un secol, vom vedea. La asedii și construcții ingineriești. Asediul toca și forțele goților, nu doar ale asediaților. Dar
Dar până la urmă, în vara lui 250, probabil, orașul a cedat și a fost prădat de armata lui Cniva și se zice că 100.000 de bărbați, femei și copii au fost uciși în măcelul ce a urmat. Cniva se alie cu guvernatorul local și chiar îl încurajează să se declare imperator. Nu știm mare treabă despre el, probabil a fost ucis de localnici imediat ce goții au părăsit regiunea. Și deja având Filipopolisul cucerit de bază de operare, Cniva a început să prade metodic Tracia și Moesiile. Decius totuși întărea și antrena armata. Ei au interceptat mai multe detașamente mici de ale goților, ce se îndreptau să se unească cu armata lui Cniva și le-au învins, crescând astfel moralul armatei sale. Apropo, eu spun goți, dar voi țineți minte că acolo era un amestec de popoare și triburi. Și după căderea orașului și elevarea unui alt imperator, Decius a decis că nu mai poate aștepta și a pornit cu armata sa spre goți, începând să le încercuiască pozițiile. Cniva brusc a înțeles că prada deja acumulată este suficientă și e timpul să meargă acasă. Au încărcat toate bogățiile acumulate în care și a pornit cu toată viteza posibilă spre nord. Decius îl urma de aproape, dorind cu tot din adinsul să demonstreze tuturor, și populației locale din provincie, și goților, și mai ales crăcotașilor de acasă, supremația armatei locale și cei că înfrângerea de data trecută a fost doar o întâmplare. Până la urmă, el a obținut o bătălie majoră cu goții, cel mai probabil în vara lui 251. Cniva a ales locul luptei nu departe de orașul Abritas, actualul Razgrad din Bulgaria. Oastea goților a fost aranjată în 3 linii defensive, a 3 linii proptindu-se practic cu spatele în mlaștină, iar liniile din față acoperind acest detaliu de romani. Chiar la începutul luptei, când ambele armate erau aranjate față în față, o săgeată îl lovi și ucise pe fiul lui Decius, pe care acesta îl elevase în titlul de Cezar. Decius, singur îndurerat, încercă să mențină moralul legionarilor să-i întristați, spunându-le că nu este cazul să se întristeze acum, fiindcă moartea unui singur ostaș nu este o tragedie pentru imperiu. Legiunile au început să avanseze și tot presau goții în urmă și aceia tot cedau și cedau. Prima lor linie de apărare s-a rupt, a doua linie de apărare s-a rupt. Legionarii și-au luat avânt, fiind siguri de victorie. Însă, în avansarea lor, ei au ajuns drept în mlaștină, direct în capcana pregătită de Cniva. Bătălia adevărată începu abia acum. Stând mult pe loc, începeai să te cufunzi în nămolul lipicios al mlaștinii. Când încercai să avansezi, lunecai și cădeai. Romanii nu aveau nicio experiență cu luptele în mlaștini, pe când goții, da. Și armura și armamentul legionarilor, avantajul lor etern în fața armatelor barbare, acum se transformă în dezavantaj. Gladiusurile, spadele scurte ale legionarilor, care erau atât de eficiente în luptă corp la corp, nu prea erau de ajutor în mlaștină, unde era dificil să te apropii corp la corp de inamic. Pe când goții, cu sulițele lor lungi, ucideau în voie legionarii, fără să expune la mari riscuri. Legiunile romane au fost anihilate și împreună cu ele a murit și Decius. Acesta a fost primul imperator roman ucis în bătălie de un dușman. El avea 50 de ani și a condus imperiul doar 2 ani. Guvernatorul local, Trebonius Gallus, care a preluat comanda la ce a rămas din oștile locale în regiune, a negociat cu Cniva pacea. Conform ei, goții puteau reveni la pământurile lor cu toate bogățiile acumulate în această campanie, de parcă romanii ar fi putut să le interzică să o facă. Și Roma urma să le plătească un tribut anual pentru aceea că goții să nu mai atace teritoriul imperiului. Și Gallus a fost aclamat de oștile sale imperator. Mă voi opri aici, azi, la finele acestei faze a războiului. Războiul cu goții încă nu s-a încheiat și urmează alte războaie și incursiuni. Ale goților, ale carpelor, ne așteaptă invazii terestre și maritime, care vor mai dura 2 decenii.
Și, desigur, ne așteaptă invazia uriașei flote de pe Nistru, despre care povesteam la începutul episodului, care se va sfârși cu una din cele mai sângeroase bătălii din secolul III, bătălia de la Naisau. Toate acestea pe fundal la multe alte probleme ale Imperiului, care se desfăcea în bucăți și era atacat și în vest și în est. Deci, cred că ați înțeles. Totul abia începe.